Vă salutăm cu bucurie, oameni buni și frumoși. Suntem în aventura Un an cu Ghiozdan, aventură care astăzi va presupune să facem un drum pe care puțini am văzut că l-au documentat și anume, noi acum suntem în Nicaragua, o să mergem în El Salvador, iar acest drum, acest transfer poate fi făcut în două moduri, cel puțin de aici de unde suntem noi. De fapt, în trei moduri, dar noi o să avem de ales din două. Unul ar fi pe cale terestră, respectiv va trebui să trecem inclusiv prin Honduras, care, noi din câte am citit, este destul de periculos acest transfer și s-au mai raportat chestii, să spunem, neplăcute pe acel drum și aceea de-a doua variantă este cea pe cale maritimă, respectiv să mergem, să traversăm Golful și acum o să vă spun mai multe despre cum se întâmplă asta. Deci mergem din Leon cu microbusul până în Potosi, din Potosi luăm barca și prin barcă trecem prin Golf, da, și ajungem la Union. În Union, care este deja în El Salvador. Avem un pic de emoții, vă spunem sincer. Am găsit și căutat și identificat tot felul de zăpăceri, însă cam asta înseamnă să fii în aventura Un an cu Ghiozdan, asta înseamnă să fii backpacker, asta înseamnă să explorezi. Uneori vine la pachet cu provocări, așa că ce să mai lungim vorba, hai să documentăm cum se face acest transfer, pentru că am văzut că mulți oameni caută informația, mai ales dintre cei care sunt pe aici prin zona noastră, să înțeleagă cât de bine este, cât de ok și mai ales cât costă și cum va fi totul. Dacă n-ați făcut-o deja, vă recomand cu mare drag să apăsați pe butonul ăla de subscribe, pentru că o să vă ajute și în viitor să ajungeți la materialele pe care noi le facem. Dați acolo notificări all pe clopoțel, o să vă ajute și acest aspect. Asta, practic, pentru noi este metoda gratuită prin care ne susțineți și rămânem în contact permanent. Și la fel de bine ne ajută un like, asta este practic modul prin care ajungem la și mai mulți oameni frumoși așa ca și voi, pentru că asta practic este metoda prin care algoritmul ne împinge mai departe cu conținutul pe care noi îl postăm aici. Deci dacă vă place ceea ce facem și contentul pe care îl avem aici, dați un like. La final, dacă nu v-a plăcut, puteți să vi luați înapoi, dar încă o dată noi facem totul pentru voi pe canalul vostru de YouTube. Hai să dăm drumul! Hola! Suntem pe drum și mai avem puțin până ajungem la zona de port, de unde să luăm barca. Până aici drumul a mers ok. Ce să zic, totul este conform graficului, deci suntem într-un microbus, cum s-a întâmplat să mai fim și în alte ocazii de transfer pe aici prin Nicaragua. Și abia așteptăm să vedem ce urmează. Suntem de vreo 2 ore, așa, deja de vreo 2 ore pe drum. Da, e bine, nu putem să ne plângem de nimic. Deci situația în felul următor, în spatele nostru este vama. Un băiat că ne face Xerox la pașapoarte și a dispărut cu pașapoartele, adică genul localnic nu s-a de pe aici, din spatele nostru. Și totul într-o stare în asta super incert. În viața vieților lumea n-am fost în asemenea vamă. Ce părere ai, Yasmin? Suntem liniștiți, măcar noi numai pașaportul nostru, adică a luat și pașaportul tipului din... Deci un localnic care efectiv s-a urcat pe un scooter pentru că aici trebuie să facem copii la pașaport și ghiciți și nu există Xerox. Și s-a dus un nene în sat, ne-a luat banii pentru o bere și s-a dus. Și noi ce sperăm acum, că stăm așa un pic emoționați, că se mai și întoarce. Deci cam astea sunt provocările de la ora aceasta și filmez un pic pe NV-ul așa, să nu mai ăștia la întrebări, că suntem aici pe la vamă, pe la eu știu ce mai apucă hărnicia. Dar suntem ușor emoționați, asta e cert. Si? Gracias, señor. Ok, uno. Eso le entregué en migración. Ah, ok. Sí. Și se pare că avem și momentul în care mergem înspre barcă. Suntem atât de nădușiți încât orice urmă de praf care se va ridica în atmosferă, cred că o să fie direct lipită pe noi. Mă descurc, ăla. Da. Mă descurc cu bagajele. Ne-am luat tot, nu? Că uneori am chestia asta, că nu știu acum. Nu, cred. Ia uite, am luat la port, gata. Aici se fac ultimele formalități și se dă drumul la treabă. După ce ne-au căutat literalmente și în fund, a trebuit să descărcăm toate bagajele, să le deschidem. Au vrut să ne ia și alcoolul, că aveam și noi niște amintiri pe bază de o sticlă mică de rom. Am ajuns într-un final la barcă, unde Yasmin deja s-a urcat și cam asta este demersul de aici.
E cu provocări, nu poți să zic nimeni că e o chestie facilă. Dar Doamne ajută că am ajuns și până aici. Dificilă treaba cu urcarea în barcă. Lasă unul pe jos. Nu, las. Sorry. E destul de mare provocarea cu urcatul, cu asta. A picat motorul pe mine, am crezut că mi-a fără în picioare. Băi, frate, dar zici tu cum iau despuiat ăștia până la chiloți. La vamă. Știi cum mai intra băiatul ăla cu drona și mai și iese cu el. Și era super calm. Păi dar nu se vedea acolo. Era dat telecomanda, am uitat eu. Eu am văzut și ochișorii dronei. Da? Da, era acolo. Seamnă că a fost la limită. Că nu s-a uitat. Acolo în față se face partea de securizare a bagajelor, după cum se poate vedea domnul. Este... Zice să vină cineva mai în față, probabil. Ok. Deci se face pregătirea bagajelor să fie securizate. Iar pentru noi, una peste alta, trecerea acestei vămi a fost un pic de agitație. V-am zis, de când eram mic și treceam la bulgari sau la greci, n-am mai simțit așa control. Vrei să zici tu ceva? O impresie așa la cald? Pe tine te cam doare căpuțul un pic. Îmi doare capul. A fost așa un moment... Vreau să ajungem. Mă gândesc că după ce o să mergem cu barca nu știu câte ore, după aia o să mai avem vreo 4 ore de condus. Da, e un transfer destul de lung, am putea spune, dar... Deci e ca un sport din ăla lung de 14 ore, doar că îl facem în o grămadă de bucăți și cu mai multe bătăi de cap. Da, da, e complicat să spunem așa. Și costă cam cât un zbor. Și costă cam cât un zbor. Deci cam asta înseamnă să treci din Nicaragua în El Salvador. Și mai era varianta terestră, care era și mai lungă și mai complicată. Și mai obositoare, că trebuia mai să plină de pleci noaptea. Și mai plin de pericol. Trebuia să pleci cu noaptea în cap. Da. Mamă, ne dă nene apă. Oh, Dar ne uite, dă apă, ia. la punguță. O, apă la punct. Ia. Ok. Vrei apă la punguță în asta? Crezi că e sigur să bem așa apă? Uite, la punguță. Era punguță. Ok, gracias. Thank you. Cum se bea? Pur și simplu, spargi. Thank you. It's gonna be needed. Ia. Băi, așa, o rup de colț. Și cu Jehova pe ea scrie. Cu ce? Cu martorii lui Jehova. Ah, da? Păi vezi, e o apă sănătoasă. Și am pornit motoarele și ne pregătim să venim în El Salvador. Oricum, mai avem până ajungem, dar în orice caz, de-abia acum plecăm. Putem să considerăm. Până acum a fost mai pe uscat. Măcar când ne apropiem de jumătatea golfului, putem să zicem că am ajuns în El Salvador. Deși cam mare parte din golful ăsta, insulițele de pe golf, aparțin Hondurasului. Hondurasului. Pe Honduras e în mijlocul, e în lateralul golfului. Incredibil. Deci noi acum plecăm din Nicaragua. Poți să zici că noi trecem prin Honduras, că Da, trecem deci prin acum niște plecăm. insulițe care aparțin Hondurasului. Ce tare. Deci noi plecăm din Nicaragua, trecem prin Honduras pe apă și ajungem în El Salvador pe uscat. Cât de tare asta. Mișto. Vestea zilei e că am rămas fără benzină. Vestea bună e că mai avem ceva benzină, da? Să vedem dacă băieții sunt pregătiți. Păi sunt tot misterez la ce se întâmplă pe spate. Nu, da, acum s-a oprit barca, mi se pare că e atât de cald, deci nu... E incredibil de cald, da? Și acum de bine ce am rămas fără benzină, domnul ia și pașapoartele, să sperăm că e totul clar. Ia, bagă îl bagă acolo, la punguța verde. La volcanul verde, pardon.
cu voia bunului Dumnezeu am ajuns și în El Salvador. S-a parcat bărcuța. Captain. Capitan. Hola. Oh, gracias. Muchas gracias. Fue un viaje muy bueno, Sí, sí, sí. Muy bueno. Tranquila. tranquila. Sí. Cuando íbamos estaba fuerte. Afuera. Sí, Ok. Ahora. estaba mucho. Mucho. Ah, Sí, no bonito. sí, Mas ahora tranquila. tranquila. ¿Hacia dónde te diriges? Tunco. Sí, sí, Tunco. Tunco, a la playa. Ah, muy bueno. A la playa, con amigos, Oh, ya. un poquito de surf, un cervecita, Sí, todo bien. muy bueno ahí. Sí, sí, sí. Yo tengo un amigo de mi país. Ah, ahí. Sí, sí, sí. ¿Qué país eres? Romania. Rumania. Ah, Romania, muy lejos. mucho extranjero. Si, si, si. Oameni buni, o să vă povestim așa puțin pe scurt care e situația. Noi acum suntem practic aici unde este imigrațion, deci aici nu e deloc cu vamă, cu chestii, cu complicațiuni, deci se vede că e o altă țară unde practic lucrurile sunt mult mai relaxate. Față de Nicaragua, unde vă spun sincer, literalmente ne-a căutat în bagaje la chiloți. Ne uitam să sperăm că ne scoate pe aia care erau de la spălat, deci pur și simplu am desfăcut bagajele, a fost destul de complicată treaba cu ieșirea din Nicaragua, dar nu vrem să ne plângem, doar că a fost cam rigidă, să zicem așa, puțin cam strict. Aici am ajuns în El Salvador, unde v-am spus, este aici în spate acest oficiu de imigrări, ceva foarte lejer, ni s-au luat pașapoartele, s-a dus un domn înăuntru cu ele, nici nu știu dacă o să ne vadă la față neapărat și lucrurile se vor mișca deja. Bun, referitor la drum, deci clar, varianta cu barca este mult mai bună de făcut, pentru că este mult mai lejer drumul, vă spun sincer, au fost 2 ore și jumătate de mers cu barca, am avut șansa și unei zile foarte bune în care n-au fost valuri, n-a fost vânt, n-a fost niciun fel de problemă. Capitanul, am vorbit un pic cu el, mi-a spus că la dus, ați văzut, am discutat puțin cu el pe drum, la dus a fost un pic mai așa, mai cu valuri, dar acum la întoarcere noi am avut chiar șansa unei zile senzațional de bune în care n-am simțit absolut niciun deranj. Deci au fost 2 ore și jumătate de plimbare cu barca super lejeră. Deci, noi nu știm exact cum este cu mașina să treci prin Honduras, însă varianta aceasta cu barca nouă ne-a plăcut și ni s-a părut foarte convenabilă și chiar relaxantă. Acum așteptăm să vedem când o să fim lăsați să intrăm, dar eu zic că mare parte cam asta a fost experiența, totuși o să merg și la Iasmin să văd dacă are ceva de adăugat extra. Acolo este grupul cu care am venit, toată lumea se relaxează, suntem într-o stare de bine după drumul ăsta, care totuși a fost destul de relaxant până la urma urmei. Iasmin acum află informațiile unde se poate mânca, cum o să ne ducă domnul șofer, s-a făcut organizarea, că îi arată că am luat niște bananite din astea, dar poate domnul ne oprește. Dar oricum, până acum, la prima vedere așa, oamenii sunt super amabili și la fel și grupul cu care am venit, chiar au fost un grup super compact. Așa, Iasmin, ești aici în fața oficiului de imigrare. Cum a fost experiența cu barca? Ne-am rezumat-o așa în câteva cuvinte, dar spune și tu cum ți s-a părut până acum. Pentru că până la urmă decizia de a veni aici a fost una gândită împreună și tu ai făcut toată organizarea. Cum a fost? Deci a fost bine pentru că eu nu mi-am dat seama că a trecut timpul. Am dormit cam tot drumul, a fost super liniștitor. Mi-a trecut și durerea de cap, m-am odihnit, mă mai stropea puțin apa, așa mă răcorea, puțin, fresh. Domnul șofer pare super de treabă, să mergem cu el în față și în 4 ore ajungem la noi la cazare. A zis că peste o oră jumate o să oprească la o benzinărie de unde o să ne luăm hot dogi. Am înțeles. Și cum, dacă ar fi așa să descrii toată experiența versus, adică cu cea cu mașina pe care n-am încercat-o, dar pentru toți cei care vor urmări acest material și se gândesc. Ok, nu știu să spun, adică nu pot să-mi dau cu părerea exact, dar eu zic că ne-am mișcat destul de bine, sincer. Și ți-a fost confortabil, a fost safe, a fost ok? Bine, am avut și șansa unei mări. Ne-am putut trezi și noi normal, să mâncăm micul dejun, n-am mai plecat cu noaptea în cap la 4 dimineața, ne-am făcut toate treburile, acum ajungem diseară și putem să dormim liniștiți, știi? Da, deci una peste alta, așa pentru cei care ar vedea acest material, recomanzi această experiență? Da, recomand. Super, deci am luat un feedback așa la cald. Da? Wow, ia, unde? Wow, nu pot să cred. Ia uitați aici, oameni, cu ce poți să plătești.
Incredibil, deci se poate plăti taxa de intrare sau ce-o fi pe aici cu Bitcoin, da? Că am dat-o în streche, gata, am ajuns în El Salvador, cam asta e treaba. Oameni buni și frumoși, am primit viza pentru 180 de zile, Iasmin. 180 de zile stăm aici. Jumătate de an, frate. Și se poate plăti cu cripto. Ceva păreri? Părere bună, da. Totul e bine. Mai puțin faptul că nu avem deloc spațiu aici și cineva o să aibă spațiu dublu la picioare și noi nu avem. Eu, uite cum stau cu picioare. Uite-te cum stau cu picioare. Orul. 4 ore. 4 ore așa, nu? Deci aventura continuă, dar nu vrei să-l rog eu pe domnul să conduc eu și să stai în dreapta? Am și plecat. 11, ¿no? Ah, 11. 11. Con usted? No, 12 eran conmigo. Aha. 12. Iată că am plecat la drum, suntem aici cu domnul șofer, suntem și cu gașca din spate, cu gașca care am trecut viza, practic, cu care am trecut și granița. Hola! Ia uitați aici cum circulă oamenii cu banii. Mama mia! Uitați aici ce momente au băieții. Iată ne ajuns și în El Salvador, ne-am și cazat, suntem în cameră. Am auzit mai mult timp în El Salvador, Iubirea, acum suntem în El Tunco, mai Tunco, specific. da, mai specific. Deci, pe scurt, ce putem să vă spunem așa ca o concluzie a zilei de astăzi este că drumul a fost foarte obositor, cel puțin eu așa l-am simțit. Și deși am dormit o grămadă, am dormit pe barcă și am în și autobuz. dormit, și da, și a fost și totul super ok, adică vă spun sincer, nu vreau să ne gândim ce ar fi însemnat niște provocări suplimentare, adică ne-a ajutat Bunul Dumnezeu să avem o zi lipsită de valuri, de incidente, de ploaie, de interperii, de orice fel de chestii, adică transferul ăsta dacă ar fi fost să fi fost făcut pe mașină, adică cu mașina, prin mașină, da, prin transfer, cu trecut încă 2 granițe extra, noaptea cu trezit de la 4 dimineață și cam ce ar fi presupus varianta cealaltă, Cred că era și mai și. ar fi fost teoretic mai complicat. Acum poate cineva o să ne mai lasă comentarii să ne spuneți dacă ați făcut asta și dacă vi s-a părut mai complicat sau nu. Habar n-avem cum a fi fost altfel. Dar noi suntem mulțumiți de cum a mers. Noi suntem foarte mulțumiți de cum a mers și at the end of the day suntem ok, adică acum mergem să și mâncăm ceva. Dar trebuie să ne recuperăm, că e Da. foarte somn. Da, a fost destul de provocator, dar bine, a fost bine. Testarea patului. Da. De starea patului, cazarea e decentă, e, cum știm, e bine. Avem aer condiționat. Avem aer condiționat, avem și TV, avem și baie proprie. Stăm în centru. Stăm în centru, ce să mai, nu putem să ne plângem. Așa că mergem să păpăm, închidem aici transmisiunea în direct și în direct și în reluare și cu speranța că v-a fost de folos și materialul de astăzi și ați văzut cam ce înseamnă aventura, poate chiar o să și veniți pe aici și să știți cum să faceți acest transfer. Este funcțional și într-o parte și dintr-alta, da? Adică și dacă veniți din El Salvador către Nicaragua și invers, e bine toate bune. Așa că noi v-am pupat, o seară faină. Vă salutăm din stațiunea El Tunco, respectiv El Salvador. Am ajuns cu bine, cum ați văzut și în vlogul anterior, totul a fost ok și am decis să ieșim pe străduțele de pe aici, din localitate, pentru a vă arăta cum arată această stațiune, pentru a descrie în imagini ce se întâmplă pe aici. Și nici n-am mers prea mult și deja am ajuns la o adunare, pentru că sunt mulți turiști aici, sunt mulți surferi. E o terasă unde se poate mânca, dar hai să vă arăt așa un pic ce atmosferă este un restaurant, practic, unde mâncarea s-a transformat într-o mică petrecere și... Uite-te la cățelul ăsta, că s-a lăsat și cu câini, s-a lăsat și... Are și pernuță cu câine. Da. Stai că nu mai e loc aici. Nu avem loc, dar cam asta e atmosfera, adică noi pe aici mâncam aseară și acum s-a lăsat cu petrecere, pe la ora 1 sau ce-o fi. La fel de bine, n-aș intra neapărat că sunt oameni care funcționează, care utilizează bancomatele, dar e plin de bancomate în astea unde aici se poate să scoți noastră. cripto, să cumperi. Toate drumurile duc la cazare. Exact, toate drumurile duc la cazarea unde suntem noi și amplasați. V-am spus, sunt bancomate aici unde poți să cumperi cripto. Mai devreme uite, acolo e poliția. Da, e o poliție acolo. Mai devreme ne-am întâlnit cu un băiat din El Salvador, din Venezuela, care venise aici în El Salvador și vindea brățări și putea să încaseze cu cripto și cu POS-ul. Ce să zic, oamenii ăștia sunt zici că din alt film. Și deci aici suntem în zona centrală a orașului, unde am ieșit. Pe aici n-am fost. N-am fost pe aici, da. Unde am ieșit să vedem care este atmosfera și să vedem exact cam ce putem să facem. Dar în linii mari, aici e o stațiune care este predominant
frecventată de turiști, mai ales cei pasionați de partea aceasta de, cum îi spune, surf, așa, că îmi adun cu greu cuvintele pentru că afară sunt vreo 485 de grade, le-am măsurat cu precizie și efectiv e corpul într-un fel de efort în momentul ăsta să putem să mergem pe stradă. Ce putem să vă mai spun este că până în momentul de față ne place foarte mult, vine mașina. mai ales că este sigur cam ce se prezintă pe aici. Adică această țară a fost mulți ani de zile considerată ca fiind poate chiar mai periculoasă decât Columbia, corect, Iasmin? Adică exagerez? Nu, bine, a fost cea mai periculoasă din lume. Cea mai periculoasă din lume. Deci poți să enumeri toate țările lumii. Deci toate țările lumii și aici, deci era cea mai periculoasă țară din lume, aici în El Salvador, unde de vreo un an de zile a început să se clarifice situația. Au fost multe acțiuni în acestea în forță și de fapt peste tot pe unde noi mergem sunt o grămadă de polițiști din ăștia cu niște trancane. De mi-e și frică să mă uit la ei, vă spun sincer, au niște puși din alea ce random. Rambo era mic copil, frate. Deci oamenii au niște pușcoace din alea de... Na, și de-aia vă spun că acum Cica așa se prezintă ca fiind foarte sigură. Dar acum nu putem nici să ne încredem la maxim și în continuare suntem precauți. Și în altă ordine de idei suntem și fericiți să putem să fim pe aici pentru că nu prea am văzut materiale realizate din El Salvador. Adică ne-am uitat pe YouTube și destul de greu să găsești materiale filmate de pe aici. V-am spus și de ce. Adică noi suntem cumva cam printre primii români, sper că nu greșesc în vreun fel, vă rog să mă corectați la comentarii dacă exagerez, care relatăm de pe aici, din El Salvador, acum. Asta e. Da, ai idee unde e locul pe care îl căutăm? Locul pe care îl căutam. Și uitat că noi căutăm un loc. Da, scuze, revin imediat. Ce am greșit? Nici nu mai știu pe unde trebuia să mergem. Am ajuns și în locul pe care îl căutam. Dale Cafe se numește. Un loc destul de drăguț așa din cum se prezintă deja. Mamă, ce mișto aici să... Acolo e soare. E cam soare acolo, da? Hai aici. Da? Uite, un băiat e cu munca pe aici, cu laptopul pe masă. Deci e destul de digital nomad acest El Salvador. Am întâlnit multe tipologii de oameni pe aici și inclusiv mai târziu o să avem o întâlnire cu un prieten de-al meu, un bun prieten de-al meu din România. Stai și tu aici, bine. O să stau acolo imediat. Un bun prieten de-al meu din România cu care o să ne și întâlnim și o să facem poate niște materiale, să vedem dacă va fi destul de cooperant cu camera, să-l întrebăm cum e pe aici, că e de ceva timp, dar nu vreau să promit nimic spectaculos, vedem ce iese. Dacă nu cumva ne întindem la prea multă bere și caterinci, cam așa e aici laguna. Și ce să vă mai spunem? Dacă n-ați făcut-o deja, nu uitați, mă, oamenilor, lăsați și voi un subscribe acolo, e gratuit, un subscribe și un like, dacă vă place ce vedeți în materialele acestea, dacă vă place ce energie avem aici și ce oameni ne prezentăm a fi, la fel de suntem și în realitate, apropo, lăsați și voi un subscribe acolo să fiți notificați când mai facem intervenții de toate categoriile, inclusiv live-uri, plus like-ul care ne ajută foarte, foarte mult să, știi, continuarea. Ajungem la cât mai mulți oameni așa frumoși. Mai Să zi. ajungem la așa mulți oameni frumoși ca și voi. Nu Sau zici mai mult bine, era. nu zici bine. Deci să ajungem la și mai mulți oameni frumoși, așa ca și voi. Vezi că e complicată treaba, e complicat. Păi, ție-ți vine natural, nu știu, că sunt gândurile tale, îți dai seama, eu nu pot să spun așa. Adică. Da. Deci cam așa. Alex, Iasmin, prietenii voștri de călătorii, canalul Fac de YouTube. inimioară coreeană. Ne arată banii aici, așa se arată în Asia iubirea, așa se exprimă. Și aici este canalul vostru de YouTube, unde călătorim împreună și explorăm diverse locuri ale lumii, care mai interesante, precum este El Salvador. O să vedem imediat și ce comandăm pe aici, ce mâncăm, care sunt prețurile, mergem mai târziu și la un surf, poate, adică noi nu ne dăm, ci la un bar de surferi, ca să nu fim ipocriți. Adică noi știm să ne ținem pe placă, dar nu suntem în zona aia. Și cine știe ce mai rezervă ziua de astăzi, nu se știe. Tocmai ce au venit juice-urile, le știam de cald, nu mai puteam. Și cum e la tine cafeneaua? Cafeneaua. Nu te neca. E super bună. Deci, e foarte aromată, super strong, dar îmi place, chiar îmi place. Deci pe mine mă surprinde că tu ești destul de pretențios la cafenea. Îmi place super mult și mai ales sunt foarte pretențioasă la iced coffee. De obicei Da. mi-au cafea fierbinte, dar e Încurajează. super bună și are un aftertaste bun. Da, și ceaiul tău de Jamaica, păi,
Deci am un ceai de Jamaica și nu vă gândiți că mi-am luat cu diverse chestii care se ducă cu gândul la Jamaica, ci este un ceai de hibiscus. Da, cred că hibiscus sunt flori de Jamaica, nu știu. E ceai din ăla bun, sănătos, uitați de ce movie. Literalmente nu pot să descriu în cuvinte, ca un fel de must combinat cu Fructe de hibiscus, pădure. cu fructe de pădure, ceva se face gura bogată. Iată că a venit și mâncarea, o mâncare tradițională, mi-a spus Iasmin, că este... Cum se numește, mai ții minte? Nu, că eram atent să fac o postare. Pupusas, mai bine. Cum? Pupusas. Pupusas, băi, frate. Ia, mai zi o dată, repetă. Pupusas. Pupusas. P de la Paul, nu? Da, pupusas. Pupusas. Descrie, te rog, ce este aici ca să Deci nu e mă ca un rândesc, fel de clătită Așa. din mălai, Așa. umplută cu chestii, cu diverse chestii, cu ce vrei tu. Poate fi cu ciceron, poate fi cu brânză, cu salam, cu eu știu, de toate. De exemplu, eu am luat aici două, una cu brânză și cu spanac și una cu brânză și cu ardei jalapeno. Perfect. Și se mănâncă de obicei cu salată de varză murată și cu sos. Perfect. Ca aici. Să trecem la aparat. Și mâncarea națională. Națională, Aceste perfect. chifteluțe. Chifleluțe. Hai să te văd în degustare în direct, cam cum ți se pare. Oh, da. Ce miroase așa bine. Ăla de curățare. Deci ei dau cu ceva de curățare aici. E peste tot în America Centrală. Spală pe jos cu ceva care miroase a scorțișoară sau nu știu, care Și eu miroase credeam că- genial. Eu credeam că s-a dat drumul la Nu, ceaiuri, la tot vinuri timpul, deci de fierte. fiecare dată când spală cineva pe jos, eu sunt, mamă, ce miroase așa bine, ce miroase așa bine. Ai vrea să degusti? Da, nu. Ia să vedem cum este pupusas. Ia. Mamă, dar pare de mosă treaba. Ia uite. Și are Asta e cu spanac și brânză. și cu ce ai mai luat? Cu brânză și jalapeno. Ok. De asta, într-adevăr, n-am mai mâncat până acum pe nicăieri. Pentru că e salvadorean. Păi te-am înțeles, dar eu am crezut că le-am mâncat pe toate până acum, dar văd că nu. Vezi, sunt frică ușor. Ia să-mi dai și mie niște pupusas, că dacă nu mă apuc să mă prietenesc cu doamna aia, să vin la ăla de spală pe jos, că miroase de-mi sare nasul. Tu cuvântul meu m-a luat o poftă. Seniorita, dă-mi și mie o gură de mop. Mai de puțin, e bun, dar ai grijă. Mă bag, e bună. Hai Hai, să dăm. gustăm și din aia cu jalapeno. Adică, Mamă, dar oare e picantă rău? E plină de jalapeno. mamă mia, jalapeno egal ardei iute. Poți să-mi dai mie să gust. Cum e? Poate nu e ardei iute. Deși miroase destul de... Miroase iute? Stai că vedem. Ai grijă. Este și mai bun. Mamă E mai bună că nu mea. e picantă grav. De Și merge cu brânza asta, mamă, ce bun e. Da. Deci pupusa se egal love. Nu? Și uite, ne bucurăm că descoperim feluri în continuare noi de mâncare. Nu? Adică sunt faine. Tare. Deci una peste alta, primul contact cu acest dish local, ni se pare Și că... găsești la toate standurile, practic. Deci pupusas. Și părerea mea sinceră că din ce e aici, sigur te saturi. Adică... Pe e mai mare decât o clătită normală, că e umplută și dublată, cum ar veni. Deci mănânci de $2 în El Salvador pe săturate. Da. $2, deci vreo 10 lei. Îți mai dau? Da. Dar mănâncă încet. Da. Îți mai dau și cu jalapeno, așteaptă. Pupusas. Da. Alte impresii finale până când vom devora... Îmi place, cred că o să mai mâncăm de multe ori, cel puțin eu. cu brânză și jalapeno, e combinația zilei. Deci foarte tare că te documentezi mereu care sunt dișurile locale și nu ratăm nimic. Asta îmi place la tine, că ești mereu organizat. E, și cum ne place nouă, am venit să vedem și un apus frumos, așa, Iasmin s-a Mai așezat. așa, mai pe chill, știi? Mai Nu pe cum chill. ne place nouă surf sau Exact. alerga pe plajă. Am găsit și Nouă aici. ne place să mergem către un bar. Exact, câte un bar. Noi suntem mari fani baruri. Acolo, practic, am venit să vedem surferii și să vă întâlnim cu niște prieteni. Uite Faza- ce mișto arată. Da, arată foarte mișto. Faza funny face că pe drum ne-am întâlnit cu alți prieteni de Mamă, ce a fost tare la o e! petrecere. Cum? Chiar e un loc super mișto să stai aici și să Hai te să uiți. urcăm, da. Și deci Să te ne-am, uiți. practic, am ajuns în El Salvador Mamă, cât de tare! nici Mamă, 24 ce de ore. mișto se vede de aici de sus. Wow, Da, se vede ce genial. tare e! Woo! Da, și pe cum spuneam, n-am ajuns în El Salvador nici de Mamă, 24 ce de ore și ne-am întâlnit deja cu vreo... Un cunoscut. Avem vreo 10 oameni deja cu care ne cunoaștem pe aici.
Dacă îi pui și pe ea de la cazare, Așa, da, care exact, ne prin servesc, da. asociere, să zicem așa, da? Aici e o cazare în asta cool. Aici Arată e un super bar. mișto cazarea asta, mai ales că stai la piscină și auzi Da, valurile. da, exact. Și E- acolo ai porcile de E surf direct și ce- Tolănești aici. Da, și acolo mergem spre apus și aici e un bar. Adică nu prea ai multe lucruri de făcut aici. Oricum noi să petrecem extraordinar de mult timp în această stațiune. Pentru că dacă nu ești surfer, that's it. N-ai ce să faci decât să bei o bere, știi? Să așa. Da. Exact ca și la schi. Dacă nu ești schior și te duci pe pârtie, ce să faci? Hola, Bei un vin, bei o bere și ¿se cam aia a puede fost. sentar aquí? Solo que nosotros cerramos a las 6. Ah, ¿y ahora qué hora es? Oh, Ia să vedem ce ne seis. zic. Adică tocmai ce am aflat că au ăștia un program pe aici, că lunea se închide la ora 6, ca să vă dați seama ce înseamnă respectul față de timpul privat. Dar iată ce fain să vedem acolo, surferii și valurile astea care tot vin și foarte tare. Una rigia grande. Mama mia, ce serbesita se servește aici, la buza mării. Ia uite, să vedem noi cum o să traducem asta în limba engleză cu buza mării. Lip of the sea. Că acum avem să punem și content în limbi străine. Și am dat multe bătăi de cap softului cu care lucrăm, pentru că evident nu putem noi să facem toate traducerile în Mai toate bine limbile concentrează-te pământului. pe lucrurile importante. Uite, Ia ți-am uite. turnat bere într-un De- pahar perfect. rece ca gheața. Ia gusta. Oi, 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 ce-mi place Uite ce ce propui frumos tu e aici. paharul ăsta. Uite ce pe bune, elegant. Adică dai un ban, dar știi pe ce. Professional. Hai. Noroc. Doamne ajută, sănătate, sănătate și să ne vedem în curând și cu prietenii care stau să vină. Unii dintre ei încă stă în e apă de amară surfăresc. asta. Da? Ia, cum e berea? Facem o degustare acum de bere. Cam amară. Dar mi-e place așa. Parcă aia la doză e puțin mai bună, mai, Da? mai soft. Mie-mi place asta și așa un pic amară. Ah, Deci suntem noi localnicii și surferii. E un deliciu să te uiți în zare. și vine și prietenul nostru, i-am comandat și berica. Da, faza e că aproape că dacă ar mai sta pe aici, dar asta e întotdeauna dilema călătorului. Da, să mai stau călătorului de lungă durată, care Da. are un timp, să zicem, nelimitat, dar nu, adică mai îndelungat, dar nu chiar nelimitat. Și totuși nu vrei să lenevești, să stai prea mult într-un loc, dar pe de altă parte ai vrea să stai să simți mai mult locul ăla. Aia. Și e dilema aia, știi, care e o dilemă bună, adică mulți oameni Da. nu-și permit, că au doar o săptămână, 2 de vacanță, nu-și permit să se gândească. Deci cum să zice și noi avem problemele noastre. Avem și noi probleme, da, și bă, frate, să mai stăm aici, mai putea sta o săptămână, nu prea ne grăbim, dar Da. totuși, dacă după aia găsim alt loc și vrem în ăla să stăm o Exact, săptămână, exact ceea ce vorbeam astăzi, dar parcă ne-am dorit să... nu poți să stai în fiecare loc foarte mult timp, Da. pentru că după aia se faci, adică nici noi nu avem timpul nelimitat, vrem Exact. să explorăm mai mult. Cât mai multe. Deci e cu duto vino, cum să zice, e... Cred că vine cineva cunoscut. Ia să vedem. Dar Vine stai puțin că dacă e dezbrăcat și nu e într-o... Se îmbracă, așa că e totuși într-o ipostază bună. într-o ipostază care să-l avantajeze. Deci chiar nu știu dacă am povestit. Stai, așteaptă. N-am povestit. Nu prea am povestit. Ce? Despre el? cine, da, despre cine este. Hola, hola. Hola, Good, hola. good surf. Preparing to go into the shooting here video. Good surf day. Acum a fost să Okay, so we're gonna present you here. Okay, please. No? Este mai rușinos, asta e treaba. E prietenul nostru din Germania. Eu mereu îi ratez pronunția cu numele lui, așa că o să-i invit pe el. Jasper. Jasper, că eu mereu îi zic Jasper. Casper, ca la Jasper. fantomă, Or ca să zic Jasper. așa. Or Casper. Și e foarte tare omul. El creează content pentru, v-am mai povestit noi în vlogurile anterioare, dacă ați reținut, despre hostelurile de la Selina. Și el face content pentru aceste hosteluri și Is your are ceva camera reciprocități cu clean? ei. E foarte bun pe ceea ce face. O să vă las chiar link-ul să vă uitați. E un ok. băiat talentat din Germania, din München. Yeah, Yes, yeah. we were talking about you. Was it good? Hello. Good? Cus. V-am spus că este mai timid și de aceea... Nu O e să- pregătit. O să N-a întrerupem trăit mai și din revenind toată după 2 beri. Cred că o să aibă sclipici în ochi atunci și o să fie tot ok. Deci No ne live. facem, We ne can facem still edit. încălzirea. Aventura continuă și am ajuns la un surf club unde o să ne și întâlnim cu prietenul meu, Iulian, Iulică, cum îi mai spun eu așa de la Lint, bercenar de-al meu de acolo, de la București, din Bercelangeles, ca să zic așa.
Am venit aici unde a făcut o mică întrepriză cu bar, cu plăci de surf, ca tot românul ăștia s-a organizat să facă o treabă frumoasă. Aici unde se și întâmplă partea cu surful, dar treaba nu este doar atât, încât, după cum vedeți, Iasmin aici reglează cadrul, prietenul nostru Iaspăr acolo bea o berică, fumează o țigară și se relaxează. Avem aici niște echipamente înșirate pe masă, dacă credeți-ne că nu sunt toate, avem și drone, avem și camere din astea scurte, lungi, ce să zic. Avem o grămadă de echipamente și în caz că vă gândiți că este vreo expoziție în asta de echipamente și tehnologie, nu este așa. Și ne pregătim pentru că Iulian are o pasiune, are o cântare, exact, ca să fiu așa mai... Are o cântare, respectiv el alături de un alt prieten de-a lui care s-au cunoscut ei, e o poveste lungă și nu vreți să o auziți acum în momentul ăsta în acest clip, dar cert este că este un tip care locuiește în Spania, este născut în Japonia și long story short, ei vor cânta împreună. Și ei cântând împreună, noi acum facem testele pentru că vom documenta toată această cântare care vrem să se întâmple undeva la un apus, pe un deal, undeva, am înțeles. Deci am stat noi aseară la o berică așa și ne-am gândit că ar fi frumos ca această cântare care se va întâmpla acum, la ultimul apus care se întâmplă, ai reținut-o, Iasmin, pe asta? Hai să repetăm informația. Ai reținut informația de ieri? Ultimul apus care se întâmplă în mare este astăzi, pentru că de mâine soarele începe să muște din pământ. Deci e o chestie așa și un pic astrologică, să spunem așa. Nu de mâine. De când? Săptămâna viitoare. De săptămâna viitoare. Dar acum era momentul că nu eram aici. Noi mâine plecăm de aici. Deci e momentul să facem cântarea la apusul care se întâmplă mare și nu se întâmplă în pământ. Ați înțeles? Deci urmează cântare. Iasmin o să fie în spate acolo deja. Are o berică mică la bord. O să sperăm, să nu uneori vrea să fie sigură pe ceea ce face și ne relaxăm aici. Deci Iasmin va documenta, eu o să zbor drona cel mai probabil. Ea sper o să fie cu camerele, cu chestii, uite, își face încălzirea deja. Și deci urmează ceva, zicem noi, cel puțin fabulos. Nu știu dacă o să avem și materialul gata pe când va fi gata montat, dar sigur o să facem un insert și aici în vlog să vedeți ce a ieșit într-un final. Pregătiți-vă că va fi cel puțin fabulos. Începem să ne adunăm echipa de cântare. Uite ce mișto e piscina. Da, it's infinity pool. Small but fun. Aici este artistul principal. Te trag aici, documentez totul. Să te vadă românii, da? Salut România! Ok. In the end, the most important part is the master part. Deci aici este locul unde se întâmplă treaba cu piscina la Infinity, da? E fain. Și acum o să mergem la mașină, unde ne vom organiza să ne ducem către locul de filmare. Cine a tras paiul cel mic să stea în portbagaj? Alexandru. Just come in. You want the lady here with you? Alex, ce face? Bine? Am tras aici paiul cel mic. Ești bine, micuțule? Da, sunt bine, evident. Suntem aici, echipa internațională. International crew. Oh, that's a nice room. Ia. Ia să vedem aici cum se vede din portbagaj toată treaba. Ia, hai că a început concertul, atenție. Nice. Go. Și iată că acum mergem pe undeva prin niște cotloane, să coborâm pe undeva, să ajungem la o zonă de filmare. Îi vedeți pe băieți că au aici instrumentele pregătite și o să fie destul de distractiv, asta e clar. Dar frumos pe aici drumul pe unde ajungem. N-am fi ajuns noi, Iasmin, pe aici niciodată în viața asta. Oricum, frumos pe aici pe unde mergem. Clar, suntem noi și natura. Uite. Oi, oi. Trebuia să-ți luai și tu altceva în loc de șlap. Eu, ca de obicei, pe unde mă prinde explorarea, mă prinde în șlapi, adică sunt mereu pregătit de acțiune.
Că vorba aia, dacă ești turist profesionist, o poți face și în șlapi. Ai? Asta este efectul neașteptat. Și am și niște ursuleți din ăștia prin mână pe care car după mine. Niște ursuleți din ăștia pe care car. Da, văd. Mama mia! Mamă, cum arată aici! Romantic place! Same view from the front, more or less. Wow! Și aici e și o băncuță. Deci chiar e genul de loc în care n-ajungeam noi vreodată în explorările de Poate nici n-am ajuns. Poate da. Oh, we're not there? Nu, crede că aici se va întâmpla acțiunea, s-au pus instrumentele și aici e și o stâncă. Wow! Wow, yeah! Amazing! Da, arată foarte, foarte, foarte tare locul, într-adevăr. Excuse me? It's me, Kira Centario. Aha, ok. Gracias. Also, We have a new character in the movie. Maybe we change the plan of the film. Deci tocmai ce a venit un domn care s-a pus acolo pe așa și a zis că trebuie să are loc de stat. Deci asta este partea distractivă când vii să filmezi într-un loc public, a venit domnul ăsta și el și-a ocupat locul. So we have a audience also, we have public. Maybe he knows how to clap. A apărut un om de nicăieri care efectiv ne-a zis să ne dăm toate lucrurile la o parte și s-a așezat el pe bancă și după aia nu voia să se mai dea de acolo și cu greu l-am convins să se dea, dar foarte nervos, sincer, mie mi-a fost frică de el pentru că ne vorbea foarte urât. Până la urmă l-am convins să dea mai încolo, dar nu știu, bad vibes. Și acum se fac pregătiri acolo. Ne-am dat din cadru. Pare că pleacă și domnul. Sper că nu o să se mai întoarcă. Sincer, m-a oripilat. Avem pe domnul Dronă. Și uitați-l acolo și pe cameraman. Sunt nădușit tot. Am apucat să facem toată treaba, pentru mine a fost un raj de adrenalină că a trebuit să mă lupt cu drona și cu vântul și cu toate cele. Oamenii se bucură de ce s-a realizat și e bine, ne-a plăcut. Ia uitați pe profesioniștii care au prins și o masă aici. Iasmin, tu ai fost capul producției, capul răutăților.
Oameni buni și frumoși, cu speranța că v-a plăcut ce ați văzut astăzi. Nu uitați să lăsați un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și un like, ne-ar ajuta tare mult. O să las profile de Instagram aici ale artiștilor pe care ați văzut astăzi în filmare și cu mare drag aici de la Pusul care deja s-a dus, vă salutăm. Salutare din San Salvador, capitala El Salvador. Era obișnuit să-i se spună chiar capitala mondială a atacurilor și a periculozității care a existat aici. Dar A cum? crimelor, A crimelor, a omuciderilor. a omuciderilor. Deci suntem într-un loc al naibii de periculos. Suntem aici în fața cazării unde am chemat și Uber-ul și uitați-vă numai cât mai gardurile de sârmă ghimpată sunt peste tot pe acolo. Salutăm și pe prietenul nostru Jasper din Germania. Deci pronunția depinde de la un om la altul, mie niciodată aproape că nu-mi iese. Și acolo sunt și sârmele ghimpate de la casele de vis-a-vis. Uitați-vă, zici că aici la pușcărie aici. Se vede că în urmă cu 2 ani maxim, în urmă, aici lucrurile stăteau cu totul altfel, iar ceea ce s-a întâmplat de curând pe aici este, să sperăm noi, o minune, și anume președintele Bukele, în momentul de față, cum zice, Bukele și mai cumpăr numele mic, Naib, că pare că am copilărit împreună, a făcut o curățenie radicală în care SEMO afirmă că am scos toți bagabonții de pe stradă care erau cu arme, cu droguri, cu nenorociri, făceau atacuri pe aici peste tot și pur și simplu oamenii nici nu puteau să iasă pe stradă. Ei, noi ne-am îndrăznit să ieșim pe stradă de data asta. Verificăm încă o dată ușa. Mai iați bine, închizi bine ușa. Ok, good, I'm safe now. Deci am închis și ușa, ne-am ferecat, uitați pe aici, cu zăbrele și suntem gata să mergem să explorăm centrul orașului. Avem oarecum și un plan, dar încă o dată amintiți-vă, suntem în San Salvador, capitala El Salvador, locul în care se poate plăti cu Bitcoin, chiar și o brețară dacă ți-o cumperi, și este deci cu totul o țară absolut diferită și radical schimbată față de ceea ce am mai văzut până acum. Oameni buni, dacă n-ați făcut-o deja, în susținerea tot ceea ce facem noi aici și a acestui canal al vostru de YouTube, apăsați pe butonul la roșu pentru subscribe ca să aveți notificări și în viitor și lăsați-ne și nouă un like, ne ajută foarte, foarte mult să ajungem la și mai mulți oameni frumoși, așa ca și voi. Buenos días. ¿Necesitas el code? Bun dia, señor. El teatro, sí. Centro histórico. Sí, sí, sí. señor. Mamă, ce aflăm aici de la domnul mucha care banda, conduce pandillas. eu bandiți. Ahí reinaba pandilla. Că aici era banda cu bandiți Ellos reinaban ahí. Era bien peligroso. și că era mega periculos și că dacă vrei să No era intri aici, recomendable andar aquí. Wow. Hace 3 años atrás. Sí. Ahora no, hombre, ahora es bonito. Andar caminando ahí, venir a comer. deci ați auzit ce Qué zice? bueno. Vive cerca entonces. Că Eu vivo nu puteai să cum vii aici, că era 5 mega minutos periculos, de mai aici. bandiți și că trebuia să plătești de 3 ori Sí, taxe exact. ca să intri aici, ca Yo să... voy a por el, Deci plăteai taxă să intri pe por el teritoriul estadio acestui Mágico cartier. González. Asta Por mi-a ahí spus vivo yo. A Increíble. 5 minutos va. ¿Y qué juegan? ¿Fútbol? Îți dai seama, Sí. Edwin? Da, nu asta era problema, că plăteai aici, că puteai să mori. ¿De qué Deci equipo puteai să eres? plătești și murei. Eh, măcar nu era- internacionalmente Barcelona. Ajá. Bueno, Hai, dacă pe unde am vamos a ajuns. ir de Múnich. Vaya Múnich es mío. Ah, Alemania. Am ajuns în centru, unde în spate aici se vede Biblioteca Națională. Se vede în spatele meu ce frumoasă și ce mare e, o clădire nouă, după cum se poate vedea. Este super faină. Și ce pot să vă spun este că pe aici pe unde mergem, unii oameni își acoperă fețele când îi filmăm, adică când filmăm așa vlogul. Nu știu dacă au ceva de Nu știu, a ascuns fost sau ciudat. foarte ciudat. Poate o chestie de religie, nu știm ce se întâmplă, dar în Dance orice in caz Queen. suntem cu ochii mari și cu băgare de seamă. În piațeta aceasta centrală, unde este mega cald deja, sunt 357 de miliarde de grade, este acolo Catedrala Națională, acolo este biblioteca de care v-am spus mai devreme și asta e, Yasmin, ce e aici? Palatul Național. Palatul Național. Perfect, deci totul e pe bază național, da? Deci Biblioteca Da, Națională, da. Palatul Național, Da, suntem în Catedrala capitală, îți dai Națională, seama. suntem în El Salvador, respectiv în San Salvador
Și hai să vedem dacă putem să intrăm, să vedem ce putem să vizita. vedem. Oricum e foarte multă securitate pe aici pe care ai remarcat. Era să Am țin văzut eu porumbele. că cel mai periculos lucru din capitală sunt porumbei ăștia, că sunt nebuni. Sunt un pic sinicigași, nu? It was on a wide shot, so we can have all. Very nice. Okay. Thank you so much. You're welcome. You're professional. We try. Am adus Iasmin aici la Catedrala Națională și ghicești ce noutatea zilei este că e închisă catedrala. Deocamdată se deschide la ora 4:30. Ei nu prea sunt obișnuiți să vadă turiști, nu știu dacă ai văzut, toată lumea se uită că la noi ne salută. Sunt, Normal, pentru că era periculos înainte și nu venea nimeni. Da, deci chiar n-am avut sentimentul ăsta nici măcar în Columbia, cum îl avem aici, că oamenii se uită super curioși la noi. Adică tot ceea ce s-a întâmplat se adeverește pe aici. Mă distrează al nostru că e cu pizza în mână, am zis că arătăm ca niște turiști clasici, mâncăm pizza practic din mers. Vedem aici cum se holbează, v-am spus, lumea la noi. Este imposibil să trecem neremarcați. E fain, oamenii, uite, vezi, râd, se bucură pe stradă, se pare că parcă ar fi fost eliberați, cam așa se întâmplă să fie Chiar treaba au asta. fost iubire Da, eliberați. chiar a fost, da. O, Doamne, ce înseamnă o țară chinuită. Ne fac cu mâna. Le fac cu mâna, exact, sunt surprinși să vadă turiști. Gracias, amigo, gracias. Vin să ceară bani prin diverse forme, nu știm exact care este adevărul din spate, dar noi trecem uneori așa Și să mergem după aia la cafeneaua asta. la cafeneaua, nu? Ne bucurăm așa să mergem, După teatru. să mergem nestingheriți pe Uite o aici. statuie. Statui, da. Suntem în fața Teatrului Național. Ia uitați ce clădiri frumoase sunt pe aici. Și Acum piațeta arată... E foarte multă poliție. Este Ai văzut foarte pe multă militari? poliție, da, militari, da, sunt cu trancare din alea, m-am zis, ca în filmele cu Rambo, deci au pistoale, băi, fraților, uitați, se vede și în zare, este un militar, au puși din alea de război, deci nu sunt din alea, sunt puși de război. Și noi suntem cu băgare de seama așa, că nu se știe aici când se întâmplă să fie vreo chestie care... Na. Deci, după cum vedeți, toate clădirile acestea sunt spectaculoase, sunt frumoase, însă ciudățenia este că peste tot, fie nu se poate intra, fie nu-i program, fie este o taxă de $5 să intri, ceea ce e un pic ciudat, pentru că abia bagi nasul și pleci. $5, adică am știți că în Nicaragua am fost în muzeul de artă Da. și era $3 și era cel mai mare muzeu din America Latină și a Da, fost exact, și super chiar frumos. avea experiență. Aici mi se pare că e un pic cam scumpeanu, au niște taxe ciudățele. Mă rog, noi avem mai mult să vedem orașul, nu neapărat să intrăm în clădiri. Hai să vedem cum se prezintă și cafeneaua. Ia uite, cafenea destul de clasică, așa, dar e bine că au aer condiționat înăuntru, că crăpam de cald deja. Ne-a venit și cafeaua, a venit și cheesecake-ul. Și a venit și limonada, nu știu dacă ai văzut-o. Aia era ta. Cafeaua e super bună, eu am tăvărât pe... N-ai vrut cafea, ai zis că tu vrei ceva E rece. super bună, că sunt un pic cam trezit de dimineață și dacă beau prea multă cafea mă agită după aia. Dar rămâneți alături de noi pentru că vom merge să mai vizităm și zone mai periferice, nu? Ai zis că vrei să mergem pe undeva mai prin periferie. Dar ce frumos sunt copacii ăștia, vezi? Ce copacii sunt ăștia? Că știi că și în țară mi-e plăcea tare mult să văd copacii ăștia și mulți oameni m-au amărât, sincer. Sunt foarte mulți oameni care cerșesc. Da? Dacă ai remarcat, da, și vezi că multă poliție, uite și pe aici câtă poliție s-a adunat de când a venit până acum. Noi ne uităm ca niște ghiocei la flori și la tot ceea ce ne înconjoară. Mergem pe aici liniștiți cu speranța că totul va fi bine, deși v-am spus, avem așa mici strângeri când mai vedem, mai sunt niște fețe dubioase pe stradă și avem mare grijă. Bagă telefonul eu. Ia să băgăm și telefonașul, să fim cât mai puțin expuși. Cum mergem să intrăm și în Biblioteca Națională El Salvador. Ia să vedem cum arată Biblioteca Națională. Aici este cumva, îți amintești, Iasmin, când mergeam eu cu tine la Biblioteca Națională din București să învățăm, da, tu mai ales. Făcusem și eu abonament, mă știau doamnele alea la intrare. Ca să stai cu mine, Hola, la revisă? Deci am decis să intrăm și în Biblioteca Națională. Iasmin este controlată, hola.
No? video. Okay. Deci aici sunt și cărțile de la Harry Potter. Ia uitați-vă ce delistări au aici și cât de bine arată. Și mi se pare absolut incredibil ce fain e totul aici. Adică la modul că toate sunt din acestea super mega scumpe și sunt o grămadă pe care le-au listat. Ia uite ce colecții. Da, absolut incredibil. The box. Absolut incredibil. Se vede că este o investiție masivă pe care oamenii ăștia au făcut-o aici. Și mi se pare foarte, foarte tare că se întâmplă treaba asta. Mamă, Nu știu, cât de mișto e Lego ăsta, Da. e din Hobiții, uită-te. Da, Wow, da, ce foarte tare. tare. Da, deci chiar foarte, foarte tare tot ce au pe aici listat. Așa arată Biblioteca Centrală din San Salvador. O investiție masivă pe care oamenii ăștia au făcut-o și permite-mi, Yasmin, să spun că arată mult mai bine decât Biblioteca noastră națională. Nu facem comparații, dar... Nu, dar acolo au Star Wars și peste tot Ia sunt să vedem și pe acolo ce au. Ia uitați-vă câte lucruri superbe au aici. Da, incredibil. Deci au stand doar pentru Star Wars. Asta cât înseamnă, de deci oamenii ăștia frumoase. sunt super deschiși către nou, către... Adică tot ce se întâmplă aici, uite, Madonna, mega cărți și... Adică se vede că au o deschidere masivă Doamne, ce frumos. către informații. Și chiar sunt o grămadă de tineri care se adună și citesc. Da, și... foarte tare. Doamne, ce frumos arată și pe aici, uite cât de mișto e fain colțul ăsta. Deci pentru noi, ceea ce se întâmplă în această bibliotecă este ceva de neimaginat. Nu m-aș fi gândit că putem să găsim asta în San Salvador, un oraș care a fost atât de bântuit de violențe și de chestii ciudate, acum să devină un asemenea hub. Și uitați-vă că aici e o familie, sunt niște oameni care practic sunt aici și studiază. Spuneam că sunt PlayStation-urile și practic jocurile unde poți să vii și te joci gratuit, e incredibil. Ia uite, e frumos și jocarea gratuită. Tare rău de tot. Doamne Dumnezeule, oameni buni și frumoși, ați văzut ce fabulos este tot ceea ce se întâmplă aici? Adică pentru mine este total neașteptat să vedem o asemenea bibliotecă atât de bine dotată. A fost o bucurie a ochiului să vedem atât de multe cărți frumoase și rare, adică super scumpe, super scumpe. Da, frumos și bine îngrijite. E clar că oricum locul e deschis de curând, nu are mult timp. Și ne-a plăcut să vedem mulți oameni localnici care veneau cu copiii să vadă cărți, să învețe. Nu ai nicio scuză, adică să zici nu-mi permit, nu, Da. chiar erau orice gen. Exact, era un family pentru time copii așa de calitate. Aici am ieșit pe o terasă, unde ne bucurăm de muzică occidentală sau de înzare. Se văd niște fântâni arteziene care se manifestă cu apică și porumbei care zboară, adică sincer, mi se pare că este ceva rupt din filmul pe care noi îl știam despre El Salvador. Deci în momentul de față El Salvador este un cu totul alt, nu numai o altă țară, dar San Salvador a ajuns să fie o destinație, de ce nu, pe care să o includem pe lista călătoriilor. Auzi și apropo, văd un steag acolo jos, tu vezi? Steagul ăla cu roșu, de de acolo în jar. Deci steagul El Salvadorului. Așa. O să filmez cu telefonul, poate. E un steag alb și ăla din stânga este steagul Chinei. În timp ce eram aici în fața Bibliotecii Naționale de aici din San Salvador, am văzut un scris acolo în limba chineză, care scrie ceva de genul asistența de China, adică cu asistența Chinei. Și aici am văzut steagul care flutură. Ne-am interesat și am înțeles că această investiție a fost realizată împreună cu statul chinez, undeva la vreo 54 de milioane de euro a costat Dragă Alex, cărțile sunt foarte scumpe. Bine, stai puțin, că aveau și o grămadă de monitoare și de... Foarte, deci construcție, deci într-adevăr. sincer, chiar ce s-a realizat aici alături de statul chinez, noi nu înțelegem mai bine geopolitic cum s-a făcut toată treaba asta, dar mi se pare spectaculos ce se oferă oamenilor. Da, mă bucur pentru oameni, Pentru frate, că au oameni. acces și chiar Pentru- păreau super fericiți, îți dai seama, au atâta securitate, intră, citesc, se întâlnesc împreună. Da, spectaculos. Plus că au acces la informații, ați văzut cât de multe chestii faine aveau, iar ei vin aici îmbrăcați ca la eveniment, ca la cumetrie, da, îmbrăcați Păi se întâlnesc cu prietenii. Da, este un rendezvous place foarte tare să vii aici la Biblioteca Națională. Uitați ce loc frumos. Peste tot pe acolo se aude muzică în zare. Deci chiar e un sentiment foarte fain. Iar acum o să ne continuăm călătoria înspre o biserică. Vamonos! Cam așa sunt oameni pe aici pe stradă. Se mai dă câte o mâncărică la porumbei. Vezi doamna aia de acolo ce își relaxează ziua. Mergem pe niște străduțe acum care încep să fie un pic mai indirecte, să spunem, pe starea de turistică.
Îl avem pe al nostru care iarăși mănâncă. Eu nu înțeleg acum să la just. E pe foamete. Își ia suc acum. Deci e un mic pofticios și mergem încolo. Dar asta ne place, că peste tot pe unde am călătorit ne-am făcut prieteni. Suntem aici printr-o altă piațetă care e foarte aproape de cea din care am venit de la bibliotecă, unde e incredibil cât de mulți oameni sunt pe aici. Plus că poliția, uite, pe femeia asta o controlează, adică în permanență sunt chestii care se întâmplă. Uite, vezi, a controlat la borsete, la nu știu ce. E foarte, foarte prezent toată partea asta de securitate pe aici. Dar nu ne și teamă să ne băgăm acolo înăuntru cât de mulți oameni sunt într-o zi banală. Uite, oamenii se joacă cărți. Oamenii se joacă cărți, da, își pare un gathering, așa, ad hoc am putea spune, nu? Îți dai seama că noi am venit aici când țara, poți să zici că s-a deschis și pentru oamenii din ea. Da, Și exact, practic ce noi tare. putem să asistăm la o schimbare asta în care toți oamenii se adună, probabil Da. că ei sunt acum atât de prezenți, pentru că n-au putut până acum. Da, exact, Și asta de aia se poate, adună da. și joacă cărți și zic, wow, uite și tu ce facem acum pe stradă, știi? Da, extraordinar. Haide, Da. vino, te rog, că se Parcă închide. n-am mai văzut niciodată asemenea întâlniri la un loc. Uite cum joacă acolo cărți, beau cafele. Asta Da. e biserica pe Asta care e vreau biserica. să o Ok, vizităm. intrăm acum. Da, pare că pe dincolo. Ok. Uitați cât de frumoasă este această biserică. E incredibil, n-am mai văzut așa ceva în viața mea, cât de frumoasă este. Ce culori, ce minunat, ce liniște. Vorbesc în șoaptă ca să nu deranjez. Iar vitralele astea sunt absolut superbe. Și mă gândeam, ce crezi tu, știi? Da, pe când vedeam biserica așa Și pe bune, la asta vrei să mă duci, adică eu vreau să fac live cu oamenii dansând. Vai, Hola. super tare a fost. Hello. All good? Uite aici ce scule are omul. Wow! Ce scule pregătit aici. Adunarea aici, uite, și încolo dansează oamenii în parc. Și acolo, și acolo. Ce elegantă e doamna asta de aici, o vezi? Cu fusta. Și credonează. De mult am.
oameni buni și frumoși, uitați-vă ce distracție aici pe străzile din San Salvador. E ceva incredibil, adică oamenii ăștia, uitați-vă la aici ce bucurie de a trăi, incredibil. Iasmin, stai un pic aici. Ia, dăm telefonul și E incredibil, uite-te la aici. Uite-te și ce bucurie. te ia la dans. Wow! Great! De România. Iasmin a fost cooptată pe ringul de dans. Zi, Iasmin, Ce? ai fost cooptată pe ringul de dans? Aoleu, mi-e rușine. Dansez în toamnă asta. Uite, asta! Oh, no sé cómo. Con ella me de casar. Con ella me de casar. Con ella me de casar. Yo voy a ser la madrina. Allá. Está bueno, ¿verdad? Gracias. Gracias, Muchas señora. gracias. Baile es muy, muy bueno. Ah, no sé. Mira, yo ando con mi palo. Vengo por las terapias de mi palo. Ah, pero muy, muy. ¿Ah, que sí? Preciosa y bonita. Yo soy la madrina cuando sea. Gracias. Gracias, señor. Gracias, ¿Y de señora. dónde vienen? De Rumania. România. Señor Padre del cielo, tan lejos. ¿Usted baila aquí todo el tiempo? Sí, yo vivo aquí en Sayapanga, aquí donde vive en la Plaza Mundo. Deja. Bienvenidos entonces y que Dios me los bendiga. Gracias. Usted Gracias. también. Niña, mira. Usted no. gracias. Año nuevo y vida nueva. Yay. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, señora. Buenas tardes. Buenas tardes. Hasta luego. Ce părere ai, mă, Iasmin? Aoleu, nu mai fost, sunt copleșită. Ești copleșită cu atâta... Ai socializat aici deja Ai, pe de copleșeală? capul. Deci nu mai pot. Și doamna asta a cântat toate versurile. Deci ea e tot timpul aici, a zis că să mai venim, că ea e aici. Da, da. Deci, practic, pentru oamenii ăștia este un stil de viață, nu? Adică ne-au zis că în fiecare... Ei fiecare zi vin de la 2 până la 6:30, adică atunci când se lasă întunericul, ei dansează aici în fiecare zi. Și de aia toată lumea e așa elegantă și așa, pentru că ei sunt pregătiți pentru asta, nu cum ne-a luat pe noi prin surprindere, Da, înțelegi? da, da, da. Fabulos ce se întâmplă aici, adică, sincer, mi se pare incredibil, știi? Dar este și un pic la limită totul, adică sunt tot felul de oameni, e un gathering ciudat, uneori poate chiar grotesc, sunt tot felul de oameni care dansează. Da, că aici era o Aici echipă era un gathering foarte ok, curat, adică. da, dar în rest trebuie atenție, deci ne-am cam luat doza de baia de mulțime și degajăm Doamne, zona. dacă nu ne-a pupat doamna aia, ne-a îmbrățișat și transpirație și mustăcioara, dar era... Era Doamne. da, fabuloasă experiența pe care am trăit aici. Adică e o Bine să bucurie, crezi, e o bucurie. Nu, dar este incredibil cât de mulți oameni sunt aici pe stradă. Ei vin aici în centru pur și simplu după serviciu, este ca un fel de loc de promenadă unde oamenii se adună, dansează. Adică este incredibil cât de mulți oameni sunt aici. E o densitate foarte mare de populație în zona în care ne aflăm. Și așa ce că este în fiecare zi. Mamă, deci suntem în așteptarea unui Uber și uitați-vă în spatele meu domnul care este de la pază. Deci atenție, omul din spatele meu este un paznic banal la o parcare subterană. Și uitați-vă câta trancanetul are pe gât. Deci oamenii au aici niște arme incredibile. Deci ăștia nu știu de spray paralizant sau ceva. Au direct dita mai trancanetele. Uitați-vă la el. Incredibil. Deci, oi. Dacă aveți drum pe aici, prin zonă, vă recomandăm să veniți și aici la Puerta del Diablo, respectiv la poarta, cum
cum se numește, Der Diablo. Nu vreau adică să vorbesc poarta, urât. Da, Poarta del Diablo. Poarta de Diablo. Nu vrem să traducem în traducere libere, să spunem așa. Deci este un loc unde putem să vedem un peisaj absolut superb. Încolo se lasă apusul. Iar aici este zona unde se poate vedea această vale absolut superbă. Aici se poate sta, se poate și admira, se poate și mânca. După cum se poate vedea, este un loc destul de fain unde oamenii se adună, este o zonă turistică. Sunt drăguțe și zonele astea de pe sus, unde poți să stai pe partea de sticlă. Iar aici în vale, peisajul continuă să ne surprindă. Ceea ce mi se pare frumos în această zi și în acest apus pe care îl putem prinde aici este faptul că orașul este desfășurat pe multe coline, după cum se vede în spatele meu, și peisajul chiar te lasă fără suflare, mai ales că în zare acolo este și un vulcan, care nu știu dacă se vede așa unde arăt eu cu degetul. Este superbisim aici. Cert este că a fost o zi, ați văzut, plină de distracții, de întâlnit oameni, de locuri vizitate. El Salvador și mai ales în special San Salvador este o zonă pentru noi total neașteptată, unde ați înțeles care este istoricul acestei țări și acestui oraș. Am trecut de la agonie la extaz, am văzut de la clădiri futuriste la tot felul de zone pe care le-am explorat și de aici cred că o să mergem să mâncăm ceva și probabil că o să ne retragem. Până data viitoare noi vă salutăm cu foarte mare drag de aici din El Salvador și vă mulțumim că sunteți alături de noi. Nu uitați să lăsați like-ul și subscribe-ul pentru care vă mulțumim din cap. Salutăm din autobuz. Este duminică aici în San Salvador și am avut șansa de prinde transportul gratuit. E cam pustiu autobuzul. Se vede că e liniște și pace. Eu mă pe așteptam aici. că dacă o să fie gratuit să călătorească mai multă lume azi. Da. Mai ales că e weekend. Da, culmea, dar e bine, e bine. Deci am plecat din San Salvador și mergem înspre vulcanul Sfânta Ana. Avem un drum destul de scurtus, din câte am înțeles, o oră și ceva, mi-ai zis. O oră jumate. O oră și jumătate, dar în orice caz vrem să vă documentăm și această experiență, deci nu știm cât costă transportul, că asta e gratuit, și să vedem exact cam ce va fi în Sfânta Ana acolo, pentru că deja astăzi vrem să și facem niște ture, luăm un scooter, se anunță o zi destul de dinamică. Avem Sper să meargă cum ne-am planificat. avem și un domn aici în spatele nostru care vorbește la telefon, cred că se aude mai tare decât vorbim noi în jur, deci omul e surd, cred că sau ceva de jur, dar e bine. Deci ăsta este transportul public în El Salvador. Între timp am și ajuns aici în cartierul unde ne-am cazat, pur și simplu suntem cazați într-un cartier de locuințe de aici din Santa Ana. Sunt blocurile acestea de partel plus un etaj. Are și cineva aici o întrepriză făcută la parter de bloc, după cum puteți vedea, și ne place foarte mult că vedem cum e traiul aici. Ia, Hola. te-a văzut, mă, deci eu te-are întrepriză aici la parter de bloc. Lipton sau vrei vaie? Orice. Tienes con naranja? Aici Ca să știm dacă avem nevoie prestează de și ceva. servicii de tip tunsoria, azi ai văzut? Este și Unde? domnul, uite, dacă vrei să te tuns ca Ronaldo, Se necesita modelos. cum adică modelos? Adică poți să devii model să mă Gratis, cred. Oare? Ca să exersezi, îți dai seama ce înseamnă asta. Ok. Poți să Uite, l-are trezi- aici și pe Neymar, are Poate pe toată pe lumea. jumătate cap îți faci așa și pe Da. jumătate îți faci așa. Oricum tare, da. Deci ne place aici să vedem, v-am spus, viața trăită într-un cartier clasic. Sunt pe aici oamenii care mie îmi place foarte mult că ai văzut și făcuseră întrepriză. O doamnă vindea. Da, eu știam de pe review-uri și ai văzut până seara, mănânci cine acolo, Da. ai magazinul deschis aici, ca mega imagine era Da, deci magazinul ne ăsta. simțim cumva ca și un complex din București, poate chiar, nu? Dar Bine. cu muzică latino și era... Și cu specificul local. Dar în orice caz, fain. Deci cam așa arată un complex de aici din Santa Ana. Hai mai pe la umbră, iubita, că Da, ai mă văzut pocnește. băiatul ăla a zis că e sigur facem noi, că noi noaptea nu prea ieșim și face serios, pe noapte e mai frumos, trebuie să ieși noaptea. Da. Bine, că ieșim noaptea. Da, deci ei, noi aici, mereu când ajungem, ei mereu au chestia asta, ante. Deci ante însemnând înainte, nu era sigur, iar acum este sigur. Deci da, există epoca dinainte de președintele, da, Eu de ce? epoca dinainte de președintele Bukele și epoca actuală. Cam așa e împărțită treaba în viața oamenilor din El Salvador, unde acum vedeți că e și o familie în fața noastră, se plimbă copiii, și au amenajat și puțin aici o grădiniță așa în fața blocului. Unii și-au mai pus un palmier, alții și-au mai pus un bananier, alții i-au lăsat gunoi. Cum e așa, ca la fiecare, după cum se organizează. Uite pe domnul ăsta ce box are, cred că face ceva reclame, vezi cât mai box are pe mașină. Și deci acum noi o să mergem în oraș, să ne luăm un scuterel, să ne veselim nițel.
și mai apoi o să mergem într-o localitate, a găsit Iasmin ceva localitatea O de... oră trebuie să mergem cu scuterul, ești pregătit să ne Bun, deci mulțească mergem la Câmpina. Herculos. Da. Deci mergem la Câmpina, sau poate chiar și mai departe de atât, la un festival local, ce vrea să fie acolo, nu știu nici nu știu. Cum să-l prezint ăla? Festivalul de mâncare, mai bine, Deci care festival- se face în fiecare weekend. Deci mergem la niște zile câmpenești, să ne exprimăm așa generic, unde să vedem ce pe acolo, cum e, cu muzică. Au și mici, oare? Ai Aș vrea grijă. niște mici din aia, cum mâncăm la Craiova, că mergem cu Dar n-am bunelul. muștar, deci dacă ar avea mici, n-ar avea muștar, tot ar fi nasol. Da, într-adevăr. Hai că vedem. Sau Bun. au muștar. Deci cam asta ne așteaptă. Mers pe scooter și ajuns la un festival Stai, deci local. tu ai anunțat, eu sper din suflet să fie ok prețul la scooter și să aibă scooter. Vedem ce este acum. Așa e ziua și așa sunt vremurile pe aici. Niciodată nu știi ce te așteaptă. Deci, după cum bine v-am obișnuit, vlogurile noastre sunt dinamice, fără o temă precisă, pentru că vorba aceea, viața nu prea poate fi programată așa la centimetru, deci vreau să nu vă dezamăgesc, dar se întâmplă ca uneori să nu putem deține controlul asupra tuturor lucrurilor pe care le facem pe aici, ceea ce sperăm că vă place, că de-aia se și numește Aventura un an cu un ghiozdan, da? Deci este duminică, suntem pe străzi și aici pare că se ascultă muzică bisericească, Uite, bisericească, pare că e un tip care cântă. da? Sau ceva. Ia uzi, zici că e concert, așa. Deci asta ne place nouă foarte tare în America Latină, în general, și anume muzica. Deci muzica, cum se zice, tonul face muzica. Uite, hai să iau și eu de aici O pupusă? Da, că mereu îmi scapă pronunția. Deci la orice coz de Hola, stradă, buenas. ¿Con qué tienes las pupusas? Son revueltas a 50. Aha. Deci, Revueltas, nu știu poftim? ce înseamnă revueltas. Nu contează. Îți iau Mănânc, una? Da, cât costă una? ¿Y tienes con queso también? Solo de queso. ¿Esta con qué Esta es? lleva frijol, chicharrón y queso. Las Vrei tres cu cosas. frigol? Ok, deci Con mi-a zis frigol, cuvântul ¿cuál es el precio? magic. 50 centavos. Ah, una y una. Una con frijoles y queso y una revuelta. Todas estas son revueltas. Ah. Causa la tendría que hacer. Todas son... Sí, todas esas son revueltas. Ah, ok. Y todas son con el Deci mismo până se hotărăște Iasmin să frijoles dea lui y doamna chicharrón. mâncare. Ah, vrei doar una? Da, e bine, iau orice una, că îi se para arde probar. mâncare. Eu mă uit Sí. la ele că nu mai întoarce la astea și că după aia îi se ard. Deci cât costă una, că la urmă, ca să înțeleg? 50 de cenți. 50 de cenți. Dar vedeți că asta este mâncarea lor tradițională peste tot. E cu queso, frijoles și chicharron. Iau, sună S-ar foarte putea să bine. fie- Deci asta e un fel de merdeaneaua noastră românească. E pe bază de ceva de de mălai sau, da, cum e făcut interiorul. Foarte bune. Dacă nu ați văzut în episoadele anterioare, am tot mâncat și nouă ne place în general Dar să ce mâncăm înseamnă revuelta? mâncarea asta? tradițională pe care, uite, o servește așa la un colț de stradă unde se cântă, unde doamna gătește. Așa ne place să explorăm noi în general. Nu prea ne teamă că ne va fi rău, pentru că doamna în general sigur gătește acum, e totul fresh, nu prea ai de ce să-ți fie teamă. Copiii pe aici, uite, până te servește, da? Copiii se joacă pe aici, toată lumea. Gracias, señorita, gracias, buen dia. Ia să vedem, ia. Deci ce, ai luat două până la urmă, Nu, una. A, una? 50 de cenți și ne-a dat și salată, frate. Ia uite ce bine arată. Mamă, și e și salată. Mai bine mâncam acolo. Da, știi, și muzică, e frumos. Hai să ne așezăm acolo, că e și cu ambientul ăsta sonor care pe mine mă mângâie pe suflet, vă spun sincer. Vamos a comer În aquí, Asia está ne-a bien? lipsit Está foarte bien? mult zona asta de muzică. Ah, nu te Pe când preocupes. aici ne place foarte mult. Uite, sunt super primitori oamenii. Sau cum erau fetele alea. Haideți să... Nu? Sau cum ziceau fetele alea de la Cheeky Girls și acum mi-amintesc când au fost ele plecate câțiva ani în Anglia și când au revenit în țara au zis, uitați-le să vorbească română. Și auzi, ne place aici, în România sunteți foarte primitivi, în loc să zică primitori, știi? Ah, gracias. Deci, nouă ne place de oameni de pe aici pentru că sunt foarte primitori. Primitiv. Da, primitori și cu muzică, bă, frate, uite. Stai la post de stradă, aici la Santa Ana. De câte ori zic Santa Ana, mă gândesc la mama, pe care o cheamă Ana. Și pe care de obicei o felicit de Sfânta Ana. Deci Santa Ana, aici suntem în zona mamei. Mama care acum este și mă salută de prin Varanasi, de prin India. Deci la mine de prin familie, așa se trage treaba asta. Cu călătoritul. Deci mămica mea acum e pe rup, acolo pe la Varanasi. Să pun și sos din explorează. ăsta sau fără sos? Nu știu ce să zic, chiar nu știu. Este no. Este tomate? Sí, salsa de tomate. Salsa. Es picante? Picante? Ah, ok, vai, sì. Ok.
Gracias. También hay de eso. Aha. Ah, esta... Quería picante. Ah, nu, pune normal, nu picant, că mă roșez la față după aia. Gracias, gracias. Deci am rezolvat problema, că nu Dar știam pun dacă e asta, dar picant. cu ce mâncăm? Asta e Cu problema. mânuța iubita, că așa se face... Și cu salsa asta? Și cu salsa. Pui, uite, pui zama acolo. Asta, apropo, dacă vă place ce mai vedeți de prin India sau așa mai departe, noi cam încercăm, mă rog, aici e mai curat decât ce am văzut în India și ce am gustat în India. E mai Arde sigur. rău, nu pot să mâncam. Și asta o luăm așa frumos și o facem ca pe pizza pe din două și am dat drumul la treabă. Bună. E super bună. Adică are gustul așa și de mălai, parcă și de carne, Cam mulți. și de murături picante. Ai de toate. E bună și salata asta deasupra cu salsa de roșii. Da, e foarte Chiar e bună. bună. Chiar e bună. Și uite acolo, doamnele, vezi cum sunt pregătesc, fac cu mânuță așa frumos, bam, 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 bag aluatul, fac pâinica aia și o prăjesc. Chiar că îmi pare rău că am luat doar una, să știi acum. Parcă. Dar mai cere Mă una. macină un sentiment așa de regret. Uite pe asta că e simpatică aici, să vezi în spatele tău. În timpul care tu te îndestulezi, Hola, niña. deocamdată s-a retras, dar sigur o să revină, spun. Va studia și va reveni și mai e forță. Evident că s-a mai lăsat cu o porție. No, está bien, Está bien, gracias, gracias, señora, gracias. I-am lăsat și ciubuc doamnei, deci am mai luat încă una, pentru că era foarte, foarte bună, foarte bună. Deci tot respectul. Iar, da, într-adevăr am întrebat-o pe domnule ce se aude acolo, este muzică de la biserică. Bă, frate, dar e angelic ce se întâmplă aici. Te stăm cu oamenii ăștia fericiți că poate să iasă din casă și să-și facă și un business. Îți dai seama că înainte, dacă aveau pe aici un business, mi-a povestit Iasmin, că veneau bagabonții ăștia care erau pe aici găștile și se puneau, le cereau taxe de protecție, adică ei făceau practic toate găinările, nu le făceau din droguri sau alte porcări cum se făceau prin Columbia, ci le făceau din, să zicem, extorsiune, respectiv prin abuzarea populației locale, unde veneau, aveau taxe de protecție, dacă aveai un business mai mare și atractiv, mi-a povestit că inclusiv îți luau copiii, atenție, îți luau copiii, ți-i răpeau și ți-i băgau în gașcă, în gang respectiv, fiind ca un fel de siguranță că tu vei continua să-ți plătești taxele. Nu, îi Și rog că- că ți-i bagi în gașcă ca să-și mărească gașca. Ca să și mărească gașca, dar și ca să te abuzeze. Deci asta era. Și asta, da. Adică era un fel În de. principiu ca să-i folosească pe ea ca arme. Era Da, un fel de iar, soldații găștii. exact, iar procesiunea de inițiere presupunea tatuarea găștii pe piele și să ucizi un om. Nu tot, nu știu exact, dar am Asta auzit îți că și povești. asta era. Deci ca să fii primit în gang cu drepturi de pline, trebuia să găurești pe cineva, localnic în principal, că nu erau turiști pe aici. Și au fost foarte multe povești tragice. Dar acum uite că oamenii sunt fericiți, sunt în regulă, copiii mai și pun pe străzi, dar lumea așa se prezintă într-o zi de duminică, adică nouă ne place să vă relatăm așa cum sunt lucrurile și să împărtășim practic bucuria oamenilor ăstora de a putea fi liniștiți în țara lor. Eu mereu zic ante, deci ante însemnând ce era pe vremuri. Vremuri care sunt de acum 3 ani. Iasmin s-a și ars un pic, se poate, e o mică pofticioasă și de-aia se întâmplă acest fenomen. Uneori mai dă și pe ea, după cum ați remarcat că am mai prins-o, dar per total când îi place să mănânce. Cred că tu ai fi trebuit să-ți faci canalul ăla de YouTube de mare succes, îmi place să mănânc. Poate o să-mi fac. Poate Eu o să-ți să-mi fac I like to eat, că mie îmi place să zic în engleză. Îi place să mănânci internațional. Mi-e place să mănânc în engleză. Exact. Tu când mănânci, mesteci în engleză, nu mesteci în română, nu? So good. Ia uitați ce bad boy mi-am tras. Stai că nu se vede că ești pe contă. Bad boy. Ia uite, ai urcat și pe un vulcan, să nu spui. Stai să mă arăt și la față. Că am și funcție aici de... Ia, ce cool! Tare, nu? Așa. Și am oprit aici la un viewpoint, ia. Hai. Vă prezint Alex. Să vedem cum După ce
Iubire, dar vezi că ți-a rămas asta blocat aici în prima oară. Acum am găsit, mă, firar să fie gata, m-am și deschis. Ăsta sunt. Băi, să te vadă lumea? Da, Ce la Obrăjori. De fapt, tu nu erai bad boy, erai. Eram o mică simpaticenie. Chiar moșenie. Motocicliștii pe o motocicletă propădicioasă. Căștile sunt mult mai cool. Cum? Căștile sunt mult mai cool decât Da, scutere. exact. Acesta este miradorul, unde se vede așa Santa Ana, cred că ar trebui să se vadă acolo în jos, în stânga, de acolo venim noi. Dar frumos pe aici, pe unde am urcat, aproape că nu mai trăgea trașcaleta noastră de scuter, ai văzut cât... Ce am remarcat în schimb și e foarte neplăcut, dar n-avem ce face, înțelegem că toți banii, da, pe care bagă în armată, gunoaie, bă, frate. Aici e nimic. Aici e nimic, da. Deci am foarte... văzut locuri întregi care arătau ca niște grope de gunoi. Grope? Gropi. Hai de capul meu! Tăiați. Gropi de gunoi, deci. Da, deci gropi de gunoi, foarte, foarte mult gunoi. Dar are dreptate și Iasmin că... Na, dacă trebuie să bage banii... Gândește-te că ar putea să investească, adică nu trebuie să ia pe oamenii din armată să-i facă pe ea gunoieri. În schimb, ar putea să dea joburi unor oameni care sunt săraci Da. și să Deci facă mai au o curat. problemă de rezolvat, cea cu gunoi. Am ajuns în oraș și cu tren aici, uite și Morici care. Trenul turistic. Da. Vrei și pe ăsta? Ia și eu pe Haideți cu torboi. Nu știu cine are prioritate, pare că toată lumea oprește la noi, bine. Mai dăm o pe femeile astea? Nu mai vrea Pare în că centru, că începe să se aglomereze. La biserică, pe acolo. I'm still in love with you, boy. Ok, ne-am parcat motocicleta în momentul de față, Hola. toate bune, gracias, senior. Ne-am parcat motocicleta pe aici prin spate și am ajuns în zona centrală, unde pe aici și că ar trebui să înceapă să fie ceva. Ce? Nu știm, nici nu știm ce căutăm, dar am ajuns în acest oraș care este pe, cum ai zis tu, Iasmin, că este Ruta Florilor. Da. Deci orașul ăsta face parte din mai multe orașe care în anumită perioadă a anului, respectiv primăvara, nu că suntem acum noi, este plin de flori și de chestii drăguțe, dar acum nu o să fie așa, ceva este un târg. Și hai să vedem cam care e treaba pe aici și ce putem găsi. Eu, Iasmin, aș vrea să... Uite, miroase bine, aș vrea poate ceva juice-uri, ceva chestii de genul. Cafea, ar fi mai și o serbesita, dar suntem la volan și nu se cade. Și au și mâncare, uite din asta, porumb fiert, ce mai face? Iuca. Mamă, dar se aude aici muzica, nu știu, zici că e și... Se uită cineva la un film, da, păi chiar cred că se uită la un film, pe cuvântul. Uite, clădirea asta e frumoasă. Foarte frumoasă și clădirea aceasta. Și deci noi orășelul în care am ajuns pe motocicletă, că parcă nu suntem sănătoși la cap, ne mai potolim. Se numește Huayua. Deci azi dimineața eram în capitală și... eu. Ia. Se numește Huayua. Frumos. Și uite ce fain sunt oamenii din spate, stau aici în parc, se uită. Nu? Tare. Vrei să fac și o poză aici? Tu ești fain, da, poza aici. Hai, poza aici, revenim după pozică. Ia uite ce a găsit Iasmin aici, o informație. Ia uite pe doamna ce șerp are pe el. Deci uite ce scrie aici, mi persoana favorită sempre... Mamă, îmi face rău, zi să pleci, te rog. Da, hai să... Deci, aici este și biserica, da, din centru. Și acum facem o poză aici cu această inimioară. Uitați-vă cât șerpălău are domnul la mâncat. Ai. Doamne, ferește. Pare a fi un șarpe constrictor. Deci, cam așa. Uite. Nu vrei să ți-l pună pe gâți? Mama mia. Bun. Și hai deci, să luăm fructicere. poate fi pe omului, știi cum e. Aici este biserica. Și se cațără pe el, iubire.
Vai, cât mai petu are domnul, ia uite. Da, e boa, e bine, după cum arată, Și e boa e Da. de treabă, nu? da, e de, Ah. sau anaconda, ceva, unul din două. în orice Și n-ai caz. treabă cu el, nu? Drăguț, da, nicio treabă. Ia uite ce, aici pare ceva pe dulce, vezi? Ăla. Nu știu ce e, cartof dulce. Pe dulce și pe aici, ia uite ce Mango, interesant nu arată. știu ce, astea nu știu ce sunt. Nu Hai știu să ne cum mai se plimbăm numesc. să vedem ce are treaba pe aici. Și apoi, deci, în esență, practic, aici e un târg cu de toate. Cum e la noi când te duci, tu ai prins... Mango ăia sunt mici așa și Da, pare tu ai mișto. prins târgurile de la Vitan, cum erau pe vremuri? Știi? Ai auzit? Nu, iubire, că în primul rând pe vremuri eu Da, nu știu la cât de Craiova pe cum se vremuri și numeau? la Craiova nu era Vitan. Da, cum se numea La Craiova? Craiova noi aveam târgul ăsta romanești, La Romanești. Și unde la Roman... practic vindeau mai mult haine și Aha, mici. Deci la Romanești să trăiești, nu? Așa era. Se vindeau haine și mici. Haine și mici. Deci asta era baza, nu? Da. Bun, și nu erau și chestii de genul ăsta? Adică ce șerpi sau mâncați trebuie, că nu știu. Fructe, chestii, da, Nu uite, prea. șampoane. Oricum, e frumos, vezi că la biserică încă este slujba în plină desfășurare și Dar mă se și așteptam să aude. fie mai multă mâncare, ceva, că unde e, unde e Păi marketul cu poate mâncare? continuă pe aici, hai să mai căutăm. Da, uite ce bine arată, dar asta sala cu foarte gustoase pe care le-am Da, avut nu noi, nu? pare. Nu știi care are Da, sâmbure? dar nu pare ăla, Da, nu pare pare. mai gros. Da. Asta par niște papaya, niște papaya, niște mango, și ia arată uite. bine. Da, arată bine. Nu I-aș știm cât de gusta. gustos sunt. Putem să încercăm, uite că-ți dea gata curățați, vezi? Care? Nu știu, îi cerem să ne curățe. Nu, unul. n-are din ăsta. Da, bine arată tot în afară Ăsta de ar pe aici. putea fi, ăsta. Ia. Da, ăla poate fi. Ia să vedem care e Mamă, treaba. femeia și-a luat mango din aia crud și și-a pus chili pe el. Wow, deci mango cu chili, ce zăpăceală. Ca în Asia. Ca în Asia, da. Y de a $2. De a $1. Uno Puedes cinc- decir, da? Una 1,50. 1,50. 1,50? Deci 1,50. iau Păi și mâncăm unde? Da, acasă. ok. Es bueno para comer hoy o es Para dulce? mañana. Para mañana. Ok. Sunt mai tari probabil, de aia. Aha. Ok. Ah, Ok. ok. Mañana, sí. Está bueno. Sí, Deci trebuie sí. să, ok, trebuie să fie mai moi, așa, știi? Deci am luat borsă, eu zic că să iei, ca să nu se Si, frășchească. si. Da. Deci am luat niște mango aici și o să facem imediat o ¿Qué más, mi degustare. amor? Ia zi, amor, mai vrei ceva? Cocote. Cocote. Y Ok. son como... Ah, es, Cocote. ese como son. Dulce o 1.50, es dulce. Dulce. dulce? Ok, para probar un Le vaso. hablé, no le dije, pues. Ia să vedem mai bine, ce mi-ai luat? Doamne, ce sunt astea, Hay de a corcodușe? 30. ¿De esos? Ce ți-ai luat acolo, 75? corcodușe sau ce sunt astea? Uh, Deci ai 1,50, Hai că 3, 4,50. sí, ¿puede poner aquí? ¿Se puede o no? Bien. Ok. Sí, Sí. así. Todo bien? Serían 4.50. ¿va? Si. Ai văzut ce repede am calculat? Am fost mai rapid decât te-ai fi putut aștepta, nu? Gracias. Gracias. Buen día. Gracias. Deci am luat aceste fructe care, cum se numesc până la urmă? Uf. El nome de Cocot. eso? Agarre uno para que lo pruebe. Ah, Ia una, să gustăm. pero, ¿cómo dice que se llama? Cocote. Cocote. Mama mia, ia să gustăm. Mamifica. Hai, ceva cocote, ia să te văd. Ce faci tu cu cocotele? Ia. Dau pe mine. Un pic așa. Sunt ca un fel de corcodușe sau ce sunt, a? Ca un fel de corcodușe foarte coapte, nu? Foarte mari. Foarte mari. Deci ai găsit aici corcodușa copilăriei, o ai aici la degustare, la cocote. Cocote și pupuse. Yeah. Y ahora es el Sezon? momento por cocote. Sí. ¿Cuándo? Es De... la cosecha. Aha. Sale solo para Semana Santa. Ah, ¿sí? Sí, solo por esta época. Aha, aha. Ok. Ok. Gracias. Gracias. Bună. Super. Dă să gust și Nu o știu gură. coaja, aș vrea să dau coaja jos. Ia să vezi. Dă și mie să iau o gură că din sunt. ăsta al meu vrei? Dă ca să văd, ia să gust și eu să văd Ia. care e mișcarea. E mai bun. Nu e chiar gustat de corcodușe leșinate. Asta e mai rico. E parcă și cu caisă. Aromat. Nu? Muy rico, gracias. Gracias. N-am nimerit, nu? E bine. Ia și cu manghito.
unde arunc asta. Bun, un pic ațos, dar bueno. Adică se simte că e proaspăt, nu? E foarte bun. Foarte, foarte bun. Aici cea mai mare distracție a acestei... Sunt eu? Da, ești tu. Deci, practic, biserica e aici. Suntem în zona centrală a orașului, da? Și mai mulți oameni s-au adunat aici în piața centrală, să mă exprim așa. E o mică zonă verde, unde oamenii vin, mănâncă, schimbă scutece, cum e cazul doamnei de aici, și își fac toate activitățile cotidiene. Dar vezi că arată foarte frumos, într-adevăr, pe partea asta de flori, așa, e o densitate destul de mare, aș putea spune. Da. Nu? Iar aici sus, uite, este și o fântânică. Este o zonă în care te poți bucura de o stare de bine și stai că intru să vedem și aici cum arată fântâna. Am crezut că vrei să vezi cum arată în fântâniță și că te bagi în ea. Da, deci încolo e bisericuța. Eu m-aș băga puțin, că s-a făcut cald. S-a încins treaba, pe nu? drum ne cam răcorisem. Îți dorești să ai căldura asta pe motoretă când ne-am întoarce? Hai că arată chiar bine treaba. Aproape când vine să-ți fac o poză aici. Îți dorești? No. Da, frumos, frumos. Da, deci cam asta este distracția în oraș. Târgul e târg, o atmosferă relaxată de duminică. Târg și iară târg. Bate vântul frunză Dar în nu târg. prea am găsit chestii de mâncare așa mai... Da, tu ceva vai un, mai... tu vai un târg din ceva ăla, mai știu, așa, mai din un ăla, figăruiu, așa un cum ceva, era știi? în Thailanda, ceva mai specific al ei, nu? Dar momentan cam asta e, așa că va trebui să te mulțumești cu ceea ce s-a găsit și mergem la o cafenea în momentul ăsta. Mai sunt și alți turiști pe aici, deci e o zonă turistică. Exact aici lângă biserică este și un mini târg unde pot fi achiziționate tot felul de chestii tradiționale. E un târg destul de lung din ce se poate vedea în zare. Deci pentru cei care au voința de a lua lucruri, pe aici se găsesc și ce mi se pare foarte cool este că peste tot găsesc chestii promoționale cu președintele. Ai văzut în Thailanda, știi că... Pușculiță pe ea. Da, pușculiță. Erau cu regele. Cu familie, uite ceasul. Da, da. Deci cu domnul președinte este o mare branding care se întâmplă cu domnul Bukele. Uite, o mare chestie. Gracias. Foarte frumoase obiecte, nu? Colorat. Del Salvador, llaveritos con el ave nacional, el escudo y la bandera. Gracias, gracias. Câte din astea? Ceritas, camisas. Cu domnul președinte? Sí, Asta Bukele? sí, también está en cuadrito. Am fost să și mâncăm mai devreme într-un restaurant super tradițional unde nu am putut să filmăm pentru că era muzica destul de tare Și se repeta. Și se repeta. Era, ce piesă era? Mai bine nu ne mai Cred că amintim. vreau să uit. Nu, lasă, că am uitat-o, e bine, e bine. A fost o piesă groaznică care se repeta în continuu. Cert e că aș și mâncat ceva bun și tradițional. Deci suntem aici în orașul Huayua. Ia uite așa cum. Ai reținut. Huayua! Unde am fost, am văzut ceva târg, ci că n-a fost cel mai tradițional. Nu, n-am văzut târgul Căcică pentru că sunt voturile, Da. s-a închis și doar câteva standuri. Cred că standurile astea sunt zilnic aici. Da, În weekend exact. trebuia să fie ceva mare, grandios, cu creveți, cu fructe de mare, cu tot felul. Deci n-am prins noi cel mai mare târg, dar Venisem fiind să mănânc alegerile, creveții, asta am fost eu. fiind alegerile, mai ales este și ceva sărbătoare, nu ne-a băut de să bem, Iasmin vrea să bea și o berică,
Așa Dar că... cafeaua ai filmat-o? Cred că și la cafea ai uitat să Nu, am filmat și la Deci, cafea. practic, vlogul ăsta este despre ce s-a întâmplat și n-am filmat. mai Exact, mult, deci că- un vlog despre ce a fost aici, așa că nu vă supărați pe noi dacă nu ne-au ieșit toate așa cum ne-am dorit. Uneori nu se întâmplă să fie așa. Bine, Până și data la viitoare. cafea era Zi. închisă. Am băut o cafea bună, spune și tu oamenilor. Da, am băut o cafea foarte Nu? bună, într-adevăr. Am fost și un pic obosiți cu mersul pe scooter până aici. Long story short, a fost o zi frumoasă, ne retragem așa ușor, ușor acum. Salutare, oameni buni și frumoși din centrul orașului Sfânta Ana, ca să mă exprim așa pe românește, adică Saint Ana sau Santa Ana. Santa Ana, cum mi se suflă de aici din culise, unde evident o am pe Iasmin, directorul meu de producție, de creație, de organizare și ce vreți voi, vocea suavă care mereu mă șoptește în urechi atunci când mai fac câte o gafă. Este orașul meu preferat pentru că ghiciți ce, pe mămica mea o cheamă Ana. Și mă trimite cu gândul la ea, deci o salut pe mama cu această ocazie care, din câte știu, ultima oară era acum pe undeva prin India, prin Varanasi și tot felul de expediții de descoperire, deci suntem o familie călătoare și asta se pare că se transmite pe cale genetică. Va să zică, acolo avem catedrala, care este super frumoasă, pe care o vedeați în spatele meu. Aici avem Teatrul Național, care este de un fistic, zicea Iasmin, că parcă îți vine să-l mănânci. Este fisticul ăla frumos, așa aprins și cu o stare de bine pe care ți-o creează. Literalmente noi suntem ca singurii turiști de pe aici. Oamenii ăștia se uită la noi, unii se și ascund, că au senzația că îi filmăm, cine știe în ce scopuri. Și după cum vedeți, ăsta este parcul central, unde oamenii se adună, stau, mănâncă, se simt bine, mai ales acum la ora prânzului, când este și îngrozitor de cald afară. Iar Iasmin, pentru că a fost Cu minte. vocală și cu minte, să spunem așa, a primit și un buchet de flori, un buchet de flori gălbui așa, ca să fie, ia să vedem frumos aici, arată bine, arată frumos, dar bineînțeles tu ești baza, se și asortează cu outfit-ul pe care Iasmin îl are și cred că creează și o, ia să vedem cum se vede cu fisticul ăsta pe fundal, este deja ceva cromatic frumos, place ochiului și cam asta se întâmplă aici. Dacă până acum n-ați făcut-o deja, aveți un buton roșu de subscribe, apăsați pe el cu încredere, pentru că aici se întâmplă niște expediții frumoase, de obicei în aventura Un An cu Ghiozdan, canalul vostru de YouTube unde călătoriți alături de noi și noi zicem că este frumos și e bine. Nu uitați de like, ăla ne ajută super, super mult și un share eventual pe rețelele social media ar fi cel mai mare bine pe care le-ați putea face dacă vă place ce vedeți aici și vă mulțumim din suflet că faceți asta, este practic metoda gratuită prin care ne susțineți materialele și, de ce nu, viața pe care o împărtășim aici alături de voi. Ce pot să spun că îmi place foarte mult aici, în Parcul Libertății, căci așa se numește parcul ăsta din spatele nostru. În El Salvador, pe unde am mai fost și, de exemplu, în San Salvador, la fel ei au un fel de piață centrală, unde se adună localnicii, unde în jurul pieței centrale sunt așezate cele mai importante edificii ale orașului. Precum am spus mai devreme, aici este teatrul, acolo cu crem în spate, cred că e ceva instituție publică, poate chiar primăria, că văd că scrie interzis cu arme, Doamne, deci când văd anunțul ăla arată un pistol. Mereu e anunțul ăla. Vai de mine, deci nu-mi place deloc. Mai târziu o să vedem pe străzi, dar nu știu cât de mult o să putem filma, o să iasă și soldații, bă, fraților, dar știți, deci sunt soldați din aia care zici că sunt neam cu Rambo. Au venit? Nu au venit încă, Dar sunt dar peste tot, sigur. defilează toată ziua, dar sunt din aia din armată, deci nu sunt vrăjeală, da? Deci au niște MP4, cred că e un jucător de Counter-Strike din copilărie, așa, și cred că MP4 sau M4, ceva de genul ăsta, niște arme alea mari, grele, din alea de război, cu care ies pe stradă și defilează în câte 6, 7, 8 oameni la un loc, te cam... Prea îmi place așa când nu prea suntem obișnuiți cu armele, dar se pare că asta e metoda prin care s-a putut restabili ordinea aici în El Salvador în general și oamenii au putut să iasă pe străzi. Și eu apar acolo pe fundal când dădeam search, eu încercam normal. să fac un research. Da. Deci eu sunt cu vorbele, Iasmine cu căutările, după cum vedeți. Da, deci despre catedrală, știi? cum vă spuneam, oamenii înainte nu prea puteau să iasă pe aici pe străzi pentru că era belea. Și cred că de-aia și ies acum așa pe străzi, inclusiv la ora prânzului, vedeți, e full. Adică, și o chestie, două chestii, vă mai spun rapide până zice informațiile importante, Iasmin, unul la mână. În El Salvador n-am știut că este o densitate hiper mare de oameni. Deci sunt 7 milioane de oameni într-un teritoriu atât de mic. Și noi am fost surprins să vedem că
peste tot pe unde mergeai, era înghesuiare, era îmbulzeală, inclusiv în autobuzele astea pe care mai mergem noi, chicken bus-urile, cum spunem noi, că așa se numesc, foarte mulți oameni. Hola, senior, hola, hola. Oamenii se bucură, să știți că se bucură să ne vadă, că suntem turiști pe aici pe străzi, pentru că, așa cum spunea și Iasmin, asta este o confirmare a faptului că ceea ce se întâmplă acum cu armata, cu nou președinte Nayib Bukele, oamenii simt că se întâmplă lucruri și faptul că ei văd turiști pe străzi, pentru ei e o foarte mare bucurie, că n-au mai văzut de mulți ani de zile. Gata. Acum pot să zic, E rândul tău. uite, catedrala Hola, asta, señor. Gracias. aici era o biserică, Da. nu știu exact marca, care a fost între 1575 și 1576 construită Oho. și a fost distrusă în secolul XIX de fulger. De fulger? Și asta a fost reconstruită în 1906. Wow! Dar nu zici că ești în Milano, așa? Ce dacă- nu înțeleg e de Zi. ce e făcută în stil gotic. Comparativ cu, și spune aici pe Wikipedia, că a fost destinată în design în stil neogotic, în contrast cu cealaltă arhitectură care e colonială din Da. majoritatea catedralelor din America Latină și din El Salvador. Deci e probabil arhitectul care a făcut designul ăsta, a studiat Stilul i-a plăcut mai mult. Da, nu știu, oricum Cine arată știe? super Arată impresionant. foarte frumos. Eu ți-am zis, mă simt ca Milano. Nu zici că ești în Italia așa? Dacă te uiți doar la această biserică, ai un feeling așa, măcar mic, hai măcar să iau o înghețată, poate încep să Nu simt. m-am gândit prima dată la asta, Nu? nu știu, nu. Uite-te. Sunt multe lucruri cu catedrale gotice. Da, arată frumos. Poate o înghețată o să te facă să te simți mai ca Milano. Dar Un nu vreau să gelato. mă simt în Milano, vreau să mă simt în Santa Ana. Santana. Dacă Deci îmi suntem aici permiți. la Sfânta Ana. Și ca turistul, gracias, ca tot turistul care se respectă, am zis că după ce am explorat așa un pic împrejurime, să servim și, uite ce frumos arată, niște E un brownie, căpșunele. dar cu nuci ceva interesant. Foarte bine arată. Este un cupcake cu morcov. Da. Ok. Cappuccino rece. Cappuccino, parcă ce sunt? Și latte cald. Nu că n-ar fi fost la noi toată iarna vară, dar parcă arată în primăvară. Și cu floricele, și cu cafeluțe, și cu tot acum. Bonito. Am Stai că bonito. eu fac o aranjare. Deci cam asta se întâmplă, am zis că aici, deci am citit Sfânta Santana, aici ce se întâmplă, este un oraș centru cafetier, să ne spunem așa, din El Salvador. Și am zis că se cade să venim și noi să mai bem o cafea, să mai mâncăm o prăjitură, că vorba aia e cam cald afară și ne-a cam dogorât, mai ales că unii dintre noi ne-am început ziua la ora 4 dimineața și deja m-a pornit somnul. Care Asta. oare dintre noi? Ghiciți care dintre noi? E bine, nu mă plâng, Doamne ferește, dar asta tocmai pentru a înțelege de ce noi aici n-am câștigat la loto, ci și muncim după fusul orar din România. Și na, uneori nu e ușor, dar soluția e simplă, vă spune băiatul, culcarea la ora 8, capabile la 8, 8 jumate tot deja, dar asta mă ajută. Asta mă ajută să mă păstrez în formă, să fiu tânăr și liniștit. Doamne, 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 am luat aici un cappuccino rece, că vorba aia nu mai putem de cald și e foarte bun. Am găsit Iasmin locul ăsta super fain. E mai bun decât cafeaua mea? Nu, sincer vorbind nu. Deci cafeaua pe care a găsit-o Iasmin, care nu știu cum se întâmplă de fiecare dată, ea zice că le găsești de pe Google Maps, dar am încercat și eu de câteva ori să găsesc ceva pe Google Maps și mi-a ieșit foarte prost. Tot pici în capcana asta că dacă e cald afară tu vrei să-ți iei ceva rece, dar problema e cu băuturile reci, că pe Da. lângă faptul că dacă e cappuccino, are și lapte, mai are și gheață, e foarte diluată și nu mai simți aroma cafelei. Da, așa e, doctor. Dar Cel totuși, mai bun mod de a simți aroma cafelei ar fi să fie neagră Da. și în al doilea rând măcar îți iei ceva cu lapte normal și caldă ca să simți, știi? ok. Avem aici și o brioșă cu carrot cake. E așa ne-a dat o jumătate mâncată. Nu, glumesc, că ar fi mătea lui Zmin. Nu, n-am avut bani de întreagă iubire și am cerut să-mi dea doar jumate. Ia uite aici, frumos, ce culoare, ce minune. Am luat aici o, cum este, negreză cu Cu nuci. nuci. Mamă, dar ce bună e cafeaua mea. Cafeaua e senzațională.
Iasmina zice că e cam dulcică, ceea ce mie mi-a plăcut deja, că mă că e mega dulce. Dulcică, eu sunt dulcică. Tu ești dulcică? Dacă ar fi fost să fie aici... Ăla nu e cine știe ce, sincer. Mă așteptam la mai mult. E foarte bun. Mă distrează că, uite, am mai pus niște turiști. Nici ei nu știu cum să... Ia, that's the way. Mulți au o poartă asta la intrare pentru protecție și nu știi cum să intri. Adică la intrările în business-uri există asemenea ghilaje. Nu mă întrebați de ce. O altă chestie importantă pe care vreau să vă sesizez este că astăzi nu se bea. Se bea cafea? Mie îmi convine. Nu se bea alcool. Noi oricum suntem ok cu treaba asta, că urmează să mergem mâine, apropo, dacă vreți să înțelegeți niște chestii mai așa spectaculoase, mâine o să urcăm pe un munte, pe un vulcan activ. E activ? Da. Da. Ai rupt acum câțiva ani. Da? Ce bine. Eu am crezut că zic la întâmplare că e activ, dar se pare că tot după aici e cam activ. Și deci mâine o să urcăm pe un vulcan. Urmăriți-vă și la vlogul care urmează. Și în egală măsură, de ce aici nu se bea? De ce? Că sunt alegeri. Și de alegeri cu o zi înainte, în ziua alegerilor și ziua după alegeri, nu se bea alcool deloc. Asta. Sí. Y aquí $2, ¿ok? Una. Una a $2, ¿ok? ¿Ok? ¿Está bien? Sí. Una por dos. $2. No, una. No. Solo Gracias. una. Por usted. Amén. Gracias. Sí, Que gracias. el Señor me lo bendiga. Gracias. A los Buen dos día. niños. Gracias, Buen señor. día. Buen día, señor. Gracias, gracias. E în cadru. Era orb. Hai că a venit și mâncarea și uitați-o ce bine arată. Avem aici niște burger din ăsta, se numește Mamma Mia, iar aici Iasmin și arată ceva tot așa super gustos. Deci, după cum vedeți, la noi călătoritul că am devenit și un mijloc de a mânca și de a ne bucura de bunătățile pe care le găsim pe aici. Așa că poftă bună și ia uitați aici ce bunătăți am numerit. Zemos rău. Da, e zemoasă treaba, dar și foarte gustoasă. Aici cartofii sunt așa cu brânză în asta, cerea de și e super bun. Si tu repostamos una foto, tu de pomas una burger. Deci dacă postezi o poză, îți dau un burger. Dacă ți repostează poza pe care o faci. Dacă îți repostează poza pe care o faci, uite aici Dar campania uite de cum arată marketing, burgerul meu în dă, momentul ăsta. Crezi că o să mai reposteze? îți mai dă un burger. Ok. Eu l-am distrus. Dar burgerul meu e cu ananas, ai observat? Da. Are o bucată imensă de ananas. Arată bine, arată bine. Deci, foarte faină campania de marketing, așa arată burgerii pe aici și bine promovați. Eu o să fac poză și o să pun și pe Instagram, poate îmi dau un burger. Bine, că tu te-ai descurcat Mă mai vând bine decât pentru un mine, burger, m-am sincer. băgat pe mâncat. Gracias. Oameni buni, vă salutăm cu bucurie de aici din Milano, e frumos, ne place, glumiți, suntem în fix El Salvador, aici la Sfânta Ana s-a deschis la catedrală, unde este plin de porumbei, este atât de plin de porumbei, iar domnul care face poze aici la intrare este super simpatic, te simți exact ca în Italia. Zi tu, Da, hai zi. Bun, și hai să intrăm să vedem cum e biserica, nu? da? Uite câți porumbei sunt pe aici, sunt super simpatici, dar un pic agasanți, că se pot găinăța pe tine, zboară. S-au găinățat pe mine? Un pic așa uneori. Ne-am păcălit. Hai să vezi.
Ceva așa ca pe vremuri, cu florile în brațe și cu biserica în spate. L-am găsit pe un domn aici, uitați, care tipărește pozele. Ne-a făcut o poză așa frumos la aparatul foto și acum o scoate. Cum a spus și Iasmin, ne place să susținem oamenii de aici din zonă. Oricum, domnul este absolut adorabil, dacă vă uitați cum are basca așa, are aparatul foto pus pe gât, să uite la poză, o studiază. Este o amintire din aia, ne place așa din când în când să facem și amintiri cum erau pe vremuri. Wow. Și uitați-o ea. Asta este poza printată. Nice! Muy Deci, bonito! Muy bonito. Te declar mulțumită, Iasmin. Îți place, nu? Ceva frumos, ceva elegant, ia uite, E super. old fashion way, dar în același timp modern, pentru că domnul are aparatul aici cu el. Da, exact. Deci e cu aparatul aici, cu tot acum. Și acum o să avem o poză de carat până acasă, dar să întrebăm, poate știe să o facă și în mod digital, să-ți transmită, știi? Hai să vedem. Poate ne trebuie și fișierul sus, să vedem. Ah, gracias. Aquí. Wow, looks amazing. So nice. Yay, we have an old-fashioned way photo You on needed paper. different shoes, but it's okay. Maybe. Gracias, señor. Gracias, Muchas señor. Gracias, gracias. Buena suerte. Buena suerte. Buen dia, señor. Deci uitați-vă ce simpatic e domnul de aici, ce figură internațională poate să aibă. Deci cam așa. Buen dia. ¿Hasta dónde van? Asta de de Romania. Ah, Romania. Romania. Bueno, Sí. más lejos ese video. Sí, muy lejos, sí. Qué bueno. Sí. Sí, muy bonito ¿Ya el tienen lugar. días de andar acá? Disculpe? ¿Ya tienen días de andar acá? Ah, de aquí días, dos. Dos más días aquí. Dos más días. Sí, pero mañana a la Volcano. Mañana. Mañana. Volcano, Santa Ana. Volcán. ¿A dónde se quedan? Por ahí. Por ahí. ¿Un hotel? No. Un poco lejos. 15 minutos de aquí. Ok, me alegro que anden Sí. paseando. Sí, Que pero... les gusta El Salvador. Sí, Sí, muy sí, bonito, sí. muy bonito. La gente Qué muy... bueno, sí. qué bueno, me gusta. Muchas gracias. Muchas Me alegro, gracias. Son muy amables. Cuídense. Muchas gracias. Gracias, Hasta buen luego. día. Hasta luego. Ia zi, mă, iubire. Nu vrei să te cântărești? Hai, Iasmin, să te cântezi după burgerie. lasă-mă. Hai, vino, că deci n-am mai văzut cântar așa, să faci cântarul de la Euforie Sud. Dar nici nu era vreun cântar din ăla, Nu, știi, era- mai special. Era un cântar din ăla, deci pe vremuri. Exact. Din primul apartament în care am locuit eu când eram atâta. Aoleu, cât de mică era? Atâta. Aoleu. Da, cred că atâta. Aoleu. Ia uzi. S-a lăsat seara și a început traficul, dar se remarca pe fundal cât de mulți oameni sunt în continuare în parc. Și partea frumoasă e că am prins și, uite, că se bat și clopotele. Super frumos. Dar nu sunt atât de mulți oameni precum în San Salvador. Nu, acolo erau și mai mulți. Chiar foarte frumos aici, să știi, mi-mi place. Este un oraș liniștit, un oraș micuț, frumos, Fâșneț. fâșneț, imediat o să apară, se lasă lumina și domnii soldați pe străzi, adică are de toate. Trăiești de la liniștea asta din timpul zilei la... Uite, centrul cultural e asortat cu teatru. Aceeași culoare. Vezi? Frumos, frumos. Oameni buni și frumoși, cam așa a arătat o zi din viața noastră și respectiv din viața trăită aici în Santa Ana. Ne-am luat flori, ne-am făcut poze, am mâncat bine, ne-am distrat, ne-am bucurat de tot ce ne-a oferit acest oraș minunat, ceea ce vă recomandăm, poate chiar o să veniți aici într-o bună zi, pentru că mai ales lucrurile sunt sigure, sunt bune și sunt faine, așa că nu uitați să ne vă dați un subscribe, un like neapărat, e gratuit să faceți treaba asta și ne ajută, vă mulțumim frumos și ne vedem neapărat următorul vlog când urcăm pe Volcan. Vă salutăm cu maximă bucurie, oameni buni și frumoși. Suntem aici într-o expediție, într-o minunată zi, unde Iasmin deja vă prezintă fructele pe care le-am luat de pe drum. Vedeți că în spate avem și bolidul, respectiv o mini-motocicletă cu care ne-am pus să explorăm și în spatele meu este absolut minunat ceea ce se vede, vă rog să admirați, și anume un lac minunat. Aici a fost înainte un vulcan, oare? Sau de ce are muchile astea așa? Cred că da. Deci vedeți că aici înainte a fost un vulcan, o să-i punem și titlul aici în jos în descriere, să vedeți pe imagine cum se numește, care un cuvânt așa complicat, cum se numește. Coachetepe.
coachetepe, zice Iasmin, ceva de genul, care și mănâncă aceste fructe, v-am mai prezentat. Corcodușe, v-am mai prezentat în vlogul. Și se numesc cocote. Cocote. Seamănă cu corcodușe. Corcodușele noastre clasice. Deci noi acum suntem pe drum spre a urca, încolo în zare, dar nu se vede aici de copaci, pe vulcanul activ Sfânta Ana. Deci mergem pe un vulcan activ, vreo 2 ore de trekking, suntem echipați complet, așa că rămâneți alături de noi în vlogul de astăzi, pentru că va fi un vlog cu vulcani, cu urcare, cu aventură, cu tot ce trebuie. Dacă ați venit pentru prima oară aici alături de noi, sunt Alex alături de Iasmin în aventura minunată numită Un an cu ghiozdan, Iasmin și mănâncă, o aventură care întotdeauna la noi se întâmplă să fie nimic programat, adică bine, asta știm încotro ne îndreptăm, dar la noi vlogurile sunt super dinamice, pentru că așa se întâmplă să fie și viața, adică poți uneori să programezi ce se întâmplă, alteori pur și simplu ne lăsăm duși de val. Dacă n-ați făcut-o încă deja și vreți să fiți alături de noi și să ne susțineți pe termen lung, apăsați pe butonul de subscribe, e absolut gratuit și la fel un like ne va ajuta foarte, foarte mult să putem să ajungem la și mai mulți oameni frumoși, așa ca și voi. Sunteți pe canalul vostru de YouTube, așa că să înceapă aventura Un an cu ghiozdan. Am și ajuns aici unde se adună toți turiștii, se pare că ne e chiar în momentul în care se adunau toate tururile. Am parcat motoreta și Iasmin acum achită ceva taxă pentru acces, dar uitați că s-a adunat ceva lume, avem ceva companion pe aici. Și Iasmin e acolo în mijlocul, zici că a rezervat, ia uitați-o ce bine s-a amestecat printre toți. Vreau să zic că să ne spună cam cât va fi taxa și în curând, după aceea, cred că începe să o luăm pe aici pe sus, nu știu pe unde începe. Ia zi, bine. Ți-am luat o brățară roz, Ia. nu vreau pentru băieți. Da? Mersi, las că o pun eu. Cum a fost? Da? Cum să fie? Adică Am cât? plătit 3.5 aici, intrarea. 3.5. Și mai încolo, la următorul ghișeu, trebuie să plătim 6 de persoane. Ok, deci am plătit 3.5 aici intrare și după aceea plătim 6 la ghid, de persoană. Da, și nu poți să mergi fără ghid. Aha. Păi face sens că până la urmă e un vulcan activ și nu putem să, nu? Da, sau să facă și ghid de bani. Să aibă și el un scop anume. Uite, văd că Vrei oamenii să te urci tu pe aia? Sincer, nu neapărat. Sunt ok deocamdată. Aș Păi vrea așa e să-mi tot drumul. Așa e tot drumul? Da, pe vulcan. Las că e bine. Mă voi... Iasmin vrea să mă pună să mă urc pe acolo, pe scările alea așa derutante, ceea ce nu e neapărat... N-am încălzire. Nu e genul tău, Da, nu? nu e genul meu, exact. Bun, deci cam aici Bun, este bun, parcarea, de aici începe distracția. Ai nevoie la toaletă, apropo? Nu știu, dacă vrei, du-te, e 50 de cenți. Ok. Și se pare că a început ieșirea, Iasmin, dar nu ți se pare că aici... Suntem în excursie. Suntem în excursie cu grupul 2 câte dezorganizat. 2, 2 câte 2, dă mânuța. Dă mânuța, hai, ține. 2 câte 2. Am plecat în excursiuni cu școala. Ia uitați, câți ne-am Hai să adunat. fim Deci ultimii ca să nu rămânem ultimii, înțelegi? noi am zis că Că mergem... dacă suntem ultimii, după aia mereu vom fi în urmă. O luăm înainte și dacă obosim, nu. îi așteptăm pe ea din urmă. Noi o furăm acum la start, Da, să hai nu? acum. Furăm startul când obosim, rămânem mai în urmă, mai în urmă și poate până la final o să... Da, că noi data trecută așa am greșit la vulcan. Am fost ultimii și am rămas ultimii. Nici n-am avut cum să mai Da, n-am recuperăm. avut o strategie prea bună, asta e. Dar oricum, ia uite, la întoarcere deja mă așteaptă doamna cu pupusas. Pupusas pentru băiatul. Oi, oi. Eu să-ți păstrezi răsuflarea, Da, căci da. că o să fie greuceanu. Nu știu, nu mă interesează, nici nu vreau să știu. Ce știu este că voi ajunge până sus. Că vorba aia, mă voi gândi la Sfânta Ana, la mama. Vorba Eu aia. știu la ce mă gândesc? Că după aia vreau să beau o berică Asta pe da, lac. asta da motivație. Ce bine pentru cei care nu conduc. Da, face sens, înțeleg. Mamă, Bun. dar e friguț. Un pic, da, asta Dar încercam. fetele astea sunt în pantaloni scurți. Sunt destul de golașe. Sperăm că ne încălzim odată cu urcarea, cine știe, vedem exact care ne va fi mișcarea. Dar dacă nu, noi avem și geci la noi, nu vă gândiți, avem geci, avem fructe, avem de toate, ca tot Apă, român. snacks. Ar fi fost bun și un pateu din ăla, bucești, ceva, o pâinică, o franzelă, N-au aici, e bine, un nici pate măcar de pateu din niciun ficat, fel. Foie gras. un antefrică, mie ăla îmi place. Da. Poate ne sponsorizează și data viitoare când plecăm în excursie, plecăm cu bucățile de Să ne pate. sponsorizeze și cu ardei gras și cu pâine, că mie așa îmi place, să fie meniu complet. Vă place ardeiul cu pateu și cu franzela la munte? Și o Gata, e berică bine așa cu pusă glumele, la... că începe treaba serioasă. Oi, oi, și cu o berică pusă așa la Ghidul la are râu. bețe, noi nu avem, că avem noi noi suntem- nevoie de bețe. Nu e cazul, nu e cazul. Și așa, uite aici vezi că puteai să vii cu camperul, să te pui, vezi? Uite Nu, aici. ce mișto. Da, cu camper van-ul. Și aveai pe toate doamnele care găteau acolo, deci Uite ce frumos aici, vii cu camperul Ce frumos, mișto. te sunt atâtea parchezi. lucruri pe care poți să le faci în viață, frate. Clar. Îți vin atâtea idei. Clar.
Bun, hai să ne păstrăm suflul, deci începem ușor urcarea. Vă povestim cum e. O să fim un pic mai gâfâiți și probabil mai transpirați, dar va fi bine. Am început urcarea așa prin pădure. Se simte efortul deja, dar e o chestie de cadență. Noroc că nu e un traseu foarte greu. Mai are și bucăți plate, după care iar urcări. E foarte frumoasă pădure. Eu nu cred că a început. Sincer. Aici suntem în parcare încă? Da. Că încă n-am ajuns la Deja oficina. Nici n-am ajuns la intrare? Da. Doamne, ok. E bine. E încurajator. Ce frumos sunt pe aici și trecerile astea. Cred că aici e o albie de râu. Ceva de genul. Da, sigur, e o albie de râu secată. Uite. Merge pe aici. Hop. Iasmina a avut dreptate că nu ajunseserăm nici măcar în parcare. Deci de aici se face accesul principal, de unde începe mai încolo ascensiunea, dar văd că sunt foarte mulți oameni deja. Vezi câți oameni sunt, mai bine? S-au adunat ceva. Nu m-aș fi gândit că e așa multă populație pe aici. Deci aici se plătește taxa de 6 pe persoană, nu? Deci $12 ca să Am intri în emoții parc. dacă o să fie greu, dacă drumul până aici nu ni s-a părut greu. O să te descurci, iubita. O să fiu acolo să te împing, stai Nu liniștită. e vorba de asta, îți dai seama că asta e nimic față de ce o să facem noi. Stai liniștită. Știi tu că așa ai emoții mereu, dar te motivează. Domnul bagajele, să Pe al nu meu pară nu. cumva să intrăm cu sigarita, Puteam intra cu țigări, că pe mine nu. cu sigarita sau cu alcoolita. Deci nu avem voie. Astăzi suntem pe sănătate 100% în parc până ieșim de aici. Și cam acestea sunt regulile casei pe care trebuie să le respectăm. Cum ești, Iasmin? Te tot în sus. Tot pe deal. E bine. Mie îmi place foarte mult păduricea prin care urcăm. Mi se pare super frumoasă așa. Nu e nici prea mare umezeală. Un pic cam multă țărână la picioare. Da, merge. Bine că n-alunecă. Niște fete în spate care își povestesc viața. Eu nu înțeleg cum pot. Să urce, să vorbească. Sunt mai tinere, mai bine. Sunt mai tinere, ne? Tineretul. Hoven e tânăr? Moi Hoven, a? Ce frumos e. Da, e superb. Se vede și cerul printre copaci. Da, și e foarte frumos că adie vântul, nu e nici prea cald, Nici prea frig. e nici prea frig, e bine. Adică poți să o faci. E o urcare lejeră, aș putea spune până acum. Deocamdată da. Dar Vedeți? știi cum e vorba aia? Să nu spui hop până nu sari? Evident. Zicem în vârf, părerea Zicem în vârf, deocamdată e bine. Vă Sigur spunem să... în vârf, rămâneți până la final. Cu opinii. Uite alt vulcan aici, vis-a-vis, vezi? Uite ce frumos e. Se ve de arriba también. Ok, entonces vamos. Deci este vulcanul, cum se numește? Nu știu bine, a zis că se vede și de mai sus. De și mai că sus. să mergem. Dar ce frumoasă formă are, vezi? Wow, ce frumos e. Super frumos. După cum se vede, păstrăm ritmul bine. Adică doamna este sus. Mai Suntem aici, în fața grupului. Suntem chiar în fața ghidului. Dacă ne scremem un pic. Depășim ghidul. Exact, deci Haideți, doamnă, mai repede. ne-a fost nouă poate teamă un pic așa de urcarea asta, dar suntem chiar bine. Nu putem să ne plângem. Haideți, doamnă, dată. Deja faci pressing în spate, ai pus semnalul, nu dai flash-uri. Da. Haide. Fac pe grozavă. Da. Frumos traseu. Foarte frumos. Sper să fie un pic mai bumpy. Asta înseamnă că sunt pietre din acestea pe care trebuie să urcăm. Cred că ne apropiem de vârf. Nu? S-a schimbat un pic terenul, dar asta e bine. Au și vegetație frumoasă. Da, e super frumos. Vegetația e foarte frumoasă, zici că ești... Și sunt plantele astea suculente. Da, Seamănă exact. cu aloe vera. Aloe vera seamănă, da.
Și ne place. Iar acum vânzarea mereu este vulcanul care ne... Înainte? Da, tot înainte. Ui, ce frumos e. Că știți clipurile alea Instagram versus reality, dar aici cam așa pare a fi, adică suntem mulți, poteca s-a înghesuit și ne urcăm ușor și prin soare. Deci lucrurile au început să devină un pic mai provocatoare, dar e bine că măcar urcăm într-un risc și acum îmi place tare mult să vede vulcanul, cum ne vede. Gigantul, Gigante. Uite, aici a trecut și Daniela și a trecut numele. Da. Cine mai știa? Mai trecut pe aici Tore. Tot felul de celebrități. În ce în ce mai multă rocă, dar frumos așa încolo, cum se vede. Tot peisajul. Într-adevăr, niște bețe sunt de ajutor, cum am oamenii ăștia. Pentru că pe aici încep să fie stânci. Și să se urce din ce în ce mai intensiv. Dar Doamna aia în vârstă, ai văzut ce în vârstă era? Da, adică da. era, nu. Da. Nu pare genul care prea urcă pe munți. Exact. Deci se poate. Și totuși s-a ambiționat. Da. Uai, dar ce frumos e. Foarte frumos traseul, să știi, îmi place. Fain. Uite, doamna, ce simpatică. Hola, bonjour. Bonjour. Simpatică, doamna. Fâșneață. Fâșneață. Da. Deci, n-am fost noi chiar primii care am început traseul. Normal, păi s-a deschis de la 7, unii oameni urcă la răsărit. Da, da. Oricum, e suficient de bine și la ora asta încât să nu fie chinuitor, știi? Păi nu, mai încolo nu se mai urcă. La Nu mai, maxim 11 jumate se urcă. Ultima tură? Da. Dar tu chiar le știi pe toate? Nu te mai lasă să urci, că după aia nu mai cobori până la întuneric, știi? Ah, face sens, ok. Am înțeles. Ne apropiem de vârf. Eu cred asta de mult timp. Nu mă mai aștept la nimic, sincer. Da. Dar încă ducem bine. N-am rămas ultimi, suntem ok. Frumos tare de tot pe aici până urcăm. Cred că am spus frumos tare de vreo 40 de ori, dar îmi place mult. Încearcă să folosești sinonim, știi? Superb, incredibil, Minunat. de nemai văzut și așa mai departe. Magnific, Deosebit. deosebit, Câte o minune a sinonime avem. naturii. Ia uite, este și poliția aici, vezi? Da. Sus pe munte. E bine că sunt și polițiști aici sus. Dacă, Doamne ferește, la apucă purul nebuniile. E bine. Buenas. Hola. Mamă, 20 de minute. Sper că au supă de găină sus. Da. N-au urcat oamenii ăștia degeaba. Avem niște oameni în spate care tot drumul au discutat despre supă de găină. Mamă, deci că mai sunt 20 de minute, e bine. De aici? Da. E bine, e bine. Eu speram să mai fie unul. E bine. Ui, Nu ui. prea. Nici nu știu să vă descriu în cuvinte ce sentiment de bucurie te încearcă în clipa în care vezi că în zare mai sunt câțiva pași și acolo sus de tot ai ajuns. E oficial că suntem foarte aproape, unde ar trebui să vedem și un lac. Da, cred că de acolo se vede. Un lac de surf, din ce mi-a spus Iasmin. Deci mai avem câțiva pași, rămâneți cu noi să vedeți ce ne așteaptă până sus. Nu am niciun fel de așteptare, dar oricum arăta, traseul a fost superb. A meritat tot deranjul. A, tu nu știi cum arată lacul din mijloc? Nu, nu știu cum arată. Wow. Eu am lăsat surpriza să mă cuprindă când voi ajunge, dar e o poză aici, e un mini spoiler, ca să zic așa. Acolo se vede conul și o poză cu lacul. Hai să vedem, că mai avea un pic. Bună, frate, da, până să vă arăt ce arată. Puteau să pună și ăștia o telecabină. 2400 de metri. Nu se vede.
Vai. Mamă, dar cât de impresionant e. Vai, cum arată. Wow. Wow. Hai să vedem de acolo. Nu mă așteptam la așa ceva, mi s-a făcut pielea de găină. Ne strigă ghidul. Doamne, de aici se vede, uite. Wow. Doamne, cum arată. Hai mai sus. Wow, în viața vieților mele am văzut așa. Chicos. Sobrepasar los bastones, por favor, chicos. Wow. Wow. Hey, guys. Doamne. Por favor, Doamne. chicos, no hay que sobrepasar los bastones. Doamne, uite-te unde sunt oamenii. Ăla poate să cadă de acolo, nu mi Da. Chicos locos. Se arriesgan. Wow. Eso es sulf? Azufre y Sufre. algunos minerales. Sí. O rugăm pe doamna asta să-mi facă poză? Da. Puedes? Señora, ¿se puede, por favor, una foto? Claro. Gracias. Nu ne lasă să avansăm prea mult, adică nu ne lasă să mergem mai departe de zona aceasta de stâlpi, ceea ce mi se pare absolut normal, pentru că vorba aceea suntem în zona unui vulcan activ. Da, dar problema e că dacă pici acolo te topești. Serios? Deci te topești, nu? Păi- Nasol moment. Oi. Da, deci cam așa arată. Ia zi, Pito, așa, impresii la cald. A meritat să facem efortul până aici? Ți-a plăcut? Absolutely. Mai vii și mâine? Absolutely not. Deci ți-a plăcut, nu? Da. Să vii până aici. Și n-a fost, sincer, n-a fost prea greu. Poți să-ți dai seama după faptul că n-am băut mai deloc apă. Așa este, chiar a fost ok, chiar a fost double, ca să mă exprim așa. Da, chiar foarte tare. Ne-a plăcut tare mult. Uite-te de unde am venit de încolo, iubito. Dar uite cât de frumos e tot drumul ăsta cu florile astea galbene. Da, Tu vezi zici cum că e? sunt stâlpi. Da, zici că le-au plantat. Da, Special ca să venim noi. e super frumos. Super. Deci Ai a grijă, fost... doar că acum mi se pare că alunecă mai rău. Deci uneori la coborâre e mai dificil decât la urcare. Da. Foarte frumos, extraordinar, nemevăzut, excelent, superb și așa mai departe, inclusiv pietrele astea pe care mergem. Spectaculos. Spectaculos și acolo jos, ca să vorbim în rime, este și lacul pe lângă care am trecut când am deschis vlogul de astăzi, vezi, lacul de jos? Da, e bine, și acolo o să mergem acum. Și acolo o să mergem, da, superbisim. Între timp ne și hidratăm cu niște corcodușe din astea, deci cele mai bune fructe, acrișoare așa. Recomandarea zilei, deci dacă veniți la asemenea drumeții, 1 la mână, apă, 2 la mână și neapărat cel mai important, încălțări bune. Deci era o fată mai sus în Adidas de nu mai putea să se oprească când început să se alunece. 3 la mână, haine și protecție solară. Vedeți că noi suntem prea puțin expuși pe partea de piele. Și Ceva snack. snack-uri, da. Deci Jasmin s-a dotat cu niște snack-uri. Foarte important să vă hrăniți corpul pentru a putea să duceți drumul. Și cam atât, ce alte recomandări. Neapărat să vă odihniți, adică să nu care cumva să veniți pe aici obosiți. Pentru că și deși traseul n-a fost cel mai complex traseu pe care am fost, sunt foarte multe zone din astea unde poți să aluneci, poți să ți se încurce picioarele, să ți se împleticească, deci nu vă jucați pe munte. Accidentările sunt cele mai periculoase și vă distrug vacanța și tot. Trebuie mereu atenție și ușor, așa nu vă grăbiți, da? Atenție, neatenție. Suntem atacați de nori. Deci treaba e că, cum e pe munte, așa se întâmplă și pe aici. Păi e pe munte, practic. Da, uite cum vine. Am fost la 2500, e bine. La 2500. Bă, n-ar fi luat și un fond european să facă și o telegondolă aici frumos. Să mănânci Care și tu, mai era distracția, mai bine? să mănânci și tu un popcorn aici sus. Să bei un vin fiert. Vei și tu frumos cu tocul, cu pantoful. Știi cum e? Să te bucuri, să bei și tu un vin fiert, mamă, dar vine norul ăsta înspre noi, zici că ne înghite cu totul.
Nu știu cum să-ți explic eu ție. Mamă, și vine răcoritor? Da, vine cu răcoreală, dă-i cu reveneală, cum cânta vorba aia, un șlagăr. Cine cânta? Nu era femeia care cânta cu dei cu reveneală? Fata aia, Fana Deliei. A? Fana Deliei. Fana Deliei, da, era cu, ne dă cu reveneală norul ăsta. Mama mia. Mama mia, uite, dar ce mișto se vede, uite. Wow! Wow, dacă se simte miroase ca la... Poate vine cu zăpadă. Poate îi dă cu precipitații. E posibil. Da, nu exclus, că mi-ai zis să nu luăm gecile, să nu ningă, să nu plouă. E incredibil. Dar să știi că am avut și șansa de a fi sus când era soare și frumos, știi, da? Nu? Adică și asta e o chestie pe care nu poți să o iei așa, pur și simplu, că ți se cuvenea, știi? Da. Ce frumos e, da, galbenul ăsta, în contrast cu ce înseamnă pe aici. Da. Muntele, de fapt vulcanul, bă frate, suntem pe un vulcan activ, să nu uităm niciodată. Să ne iubească bunul Dumnezeu, să ajungem până jos, te feri să nu-l apuce pe aici, pe vulcanul. Mai bine nu mai zici așa ceva. Doamne ferește. Vezi că băiatul ăsta a alunecat, deci ai grijă. Am grijă, cum să nu. Am reajuns în Poiana. Poiana Veselă. În Poiana Veselă, de unde am pornit mai devreme, chiar aici stăteam la coadă. Iată că acum nu mai este nimeni, pentru că s-a încheiat ziua de vizitare. Și ne distram și ne uitam cât de simpatici sunt niște grupuri cu niște, cum să le spunem, oameni mai în vârstă. Cred că, da, au un grup așa și destul. Cu copii. Și cu copiilor, da, super simpatici. Sunt și măricei. Da, și sunt super simpatici, se felicită, se încurajează. Au fost, vă dați seama, și pentru noi o provocare, dar și pentru ei. Deci se poate, indiferent de vârstă. Deci asta este fain de reținut. Da, frate, da, chiar. Nu? Tu zici seama. Păi asta zic, dacă noi ne-am făcut... Și nu par oameni super în formă. Adică... Da, par niște oameni absolut normali, adică nu sunt niște atleți. Da. Ceea ce pentru noi înseamnă și mai mult, adică, cum s-ar zice, jos pălăria. Cred că îmi stă freza, că la bana mă punea la sus pălăria. Ziua noastră va continua, ca să vă spunem pe unde vă mai ducem în aventura de astăzi. Vrem să mergem la lac, să mai vedem pe acolo cum arată lacul și vedem exact cine mai rezervă drumul. Dar Sper să nu plouă. Da, să se vadă lacul. Chiar am avut foarte mare șansă, deja în zare acolo nu se mai vede nimic. Deci am avut șansa masivă de a ne topi la cald aici când am venit, iar acum când am coborât, parcă au fost... Și acum îți dai seama că oamenii care se coboară după noi să le fie fric, pentru că deja e răcoare. Da, deci neapărat luați-vă geci la voi dacă veniți prin zonă și în general pe unde mergeți pe munte e bine să aveți geci și chestii serioase. Pentru ploaie, vânt. Da. Deci, Doamne ajută, o expediție, să-ți dea Dumnezeu de sănătate, iarăși organizată frumos, cu toate cele. Nu m-am așteptat, spun sincer, ce fac mărturisiri în fața camerei, să fie atât de frumos. Adică când am văzut albastru ăla și verde, nu, era un verde fistic așa. Deci ți-am zis, parcă era o ciorbă de fistic, așa am zis. Sau spuma mării. Nu știu, era o culoare pe care n-am mai văzut-o până acum, sincer. Da. Foarte, foarte frumos și am avut șansa să fie și soare, să vezi verde, să vezi fisticul. Toate culorile, știi, pe crater, știi, pe tot. Superb, binecuvântați am fost. Hai să ne continuăm ziua. Uitați, deci, ia uitați-vă. Deci doamna, vezi ce are pe picioare, se vede că domnul râde de ea, că, ia uite, abia se mai mișcă doamna, o vezi, dar au putut, au făcut-o. Deci ce să mai, dacă ei au putut să o facă, asta e marea încurajare pentru noi că se poate. Dar ușor avariați, adică de-aia sunt și atât de distrat. Da, deci nu mai pot nici eu. Și eu sunt avariată. Da. Peripaus, mai e chillax, masaj și acum... Masaj, clar, să face promisiunea. Tu te-ai organizat frumos și eu îți fac masajul, să-ți revii. Ia să vedem, or fi aici Ghizi? Ia, nu știu, să vedem. Bun. Și a venit și momentul pauzei de prânz, unde m-a adus Iasmin aici, undeva într-un loc. Bine, hai, dacă insistați, trebuie să vadă cum arată. Doamne, cum e locul ăsta, mă, Iasmin. Cum poți tu să faci așa ceva? Ia uitați. Aici e masa și uitați-vă ce se vede în zare. E incredibil. Nu știu dacă pe cameră se poate vedea frumusețea acestui loc. Practic suntem aici pe lac, suntem în craterul acestui vulcan imens și pur și simplu să zici că nu mai ai cuvinte să descrii cât de frumos e acest loc, cred că e deprisos. Și e un loc super liniștit, nu prea sunt nici mulți oameni, să vedem și ce o să mâncăm, dar cum se vede de aici toată treaba, n-am cuvinte, adică numai până venitul până aici ar fi meritat, sincer. E incredibil de frumos. Ahora está bien, gracias. Está bien, gracias. Mamă, băi, vezi ce ți-ai luat aici? Ți-ai luat un pește cu doi ochi?
Cum adică cu doi ochi? Cu astea două lămâi. N-arată dacă te uiți așa, zici că are doi ochi. Ți arată un fel de caras, ce pește ăsta și cu... Tilapia. Și ce este cu... Cu creveți. Cu creveți, iar eu mi-am luat o clasică supă de găină cu porumb. Deci la mine n-am Dar putut. mie îmi place, mi se pare desatisfying supa asta care vine cu porumb. Da. Ideea este următoarea. Eu, cu o jumătate de urcare pe vulcan, am avut în spatele meu niște cetățeni, cred că erau cam de vârstă cu mine, așa. Băi, fraților, și cât au urcat ei așa, eu înțeleg spaniol acum într-un regim destul de fluent oarecum, nu mă laud sau ceva, dar înțelegem ce vorbeau. Și în timp ce ei urcau, n-au vorbit de supă de găină, de mi ploua în gură, deci efectiv eu nu mai puteam să mă concentrez, Iasmin nu știe, am trecut printr-un mare, mare chin. Deci a trebuit să stau să ascult pe oamenii ăștia cum povesteau de supa de găină în sus, pentru că se numește la fel și aici supa de găină. Supa de găină. Da, supa de găină. Și atunci am zis să-mi iau și eu o supa de găină. Și merge, ceva sănătos, zeama aia îți Da, face zeamă bine. și e și mare. N-am putut să mă arunc la chestii mai ambițioase. Dar cel mai tare din supa aia e că mă arată porumbul ăla în ea, deci mi se pare genial. Da. Și eu cred că vara ar trebui să facă... Noi de ce nu punem porumb în supă? Nu știu, bună întrebare. De ce nu se Noi pune? mâncăm porumbul doar gol. Uite, încă o modalitate de a mânca porumbul. Doamne, dar e foarte bună. Este exact cum e la noi, e Rico. Deci e cu găină din aia, zici că e găină de țară, uitați-vă ce Rico e, adică e grasă. Și... un pic m-a fript așa la limbuță, dar nu mult. Ia zi. Da, te întreb și eu. Ia. Câți creveți ne-a pus nenea asta aici? 2 Explică-mi și kg. mie. Deci, ce se întâmplă aici? Eu asta înțeleg. Deci, Ce drăguț. Și uite, avem și lipie din asta, dacă vrei. Foarte mișto. Uite. Și a venit obsesiv și deci ne-a prinde explică și eu, nu lumânările. înțeleg cum mi-a pus atâția creveți. Deci are și lipie din Eu mă asta. așteptam să fie 3 creveți. Altfel- Doar porția asta trebuia să fie $10 de creveți. Da, da. Și v-am zis, ne tot aprinde pe aici lumânări, ne tot... Suntem omeniți, n-am putea spune. Partea frumoasă este că noi am fost cu un, ați văzut că am fost cu un mare grup când am urcat. Numai că așa când vorbești cu Iasmin aici, avantajul de a nu merge cu grupul este că poți veni prin asemenea locuri, unde nu ești legat de la cât pleacă autobuzul, unde merge autobuzul și așa mai departe. Și poți să-ți faci tu programul. Nu ajunge aici în niciun caz. Niciodată, niciodată. Și merită, merită. Mă scuzați dacă stau un pic încruntat, dar m-a cam luat oboseala, stres de la 4 și astăzi am început ziua foarte dimineață. Bun. Cum e? Bun, bun? Bine. Super bun. E bine. Hai să pupăm. Deci la mine găina e Rico. Exact cum mi-am dorit-o. Deci n-au vorbit ea de găină în sus, băi. Mă nebuniți, aproape că am vrea să... Și e bună, e foarte bună. O să fie sățios. Are și cartofi, are în ea. Porumbelul, cartofelul, are și dovlecelul. Ia uite ce mari sunt. Exact cum cere la carte, uite. Uite mai porumbelul. Ia să te văd, ia să te văd, Iasmin, cum... Ți-ai arătat aici un borcan de cafea? Cum arată? Mi-a luat un sifon de cafea. Un sifon, da, foarte, foarte fain. Vrei să torn tu mai bine? Hai să vedem, ia, cum iese. Strică. Ia. Un sifon, ia, ține cana. Ok. Dar vezi că e genul de cafea care are o culoare așa mai deschisă, și că e ceai. Ne-a zis și în Columbia. Așa trebuie să fie. Da, deci așa trebuie să fie pe aici cafeaua. Mai lăsăm un pic așa. Mai ales asta la sifon, la fel, o extrage doar aroma, practic. Da, mă, dar ce bine nu miroase bine? Oameni buni și frumoși, vrem să vă și salutăm după așa o masă de copioasă, după o cafea delicioasă și o notă absolut affordable. A venit $29 să mâncăm tot ce ați văzut aici, să și bem cafeaua și toate cele și 2 beri. Atenție, sunt 2 beri pe care le-a băut Iasmin. Da. Așa? 2 cafele le băut tu. 2 cafele am băut eu, exact. Deci a fost o zi absolut superbă. Nu știm cine mai este, că noi suntem deja leșinați, o să ne târâm până acasă, literalmente. Dar am vrut să vă salutăm așa, să nu închidem vlogul ăsta brusc. Să vă mulțumim că v-ați uitat până acum la tot ceea ce s-a întâmplat aici. Sperăm că v-a și plăcut aventura noastră. Mie mi-a plăcut. Da? Și mie. Nouă ne-a plăcut foarte mult, apropo de asta. Dacă v-a plăcut și vouă, nu uitați să apăsați pe butonul acela mare și roșu subscribe. Este absolut gratuit să faceți asta și așa ne susțineți atât pe noi cât și pe voi, pentru că noi vrem să continuăm să facem treaba asta cu călătoriile și când vedem că sunt mulți subscriberi, ne bucurăm și noi. Și asta e metoda prin care ne revanșați, plus ne răsplătiți. Nici mai știu să vorbesc dacă de obosit suntem. Plus un like ne ajută foarte mult like-ul. Deci dați cu like-ul, dați cu subscribe-ul, dați și un share. Mamă, dar ce mă gândeam?
Cum ducem noi scuterul? Dar înainte de asta mă gândeam ce bine că stăm la parter, dar după aia mi-am dat seama că trebuie să lăsăm scuterul și trebuie să mergem pe jos. N-am înțeles, eu făceam închidere mai bine aici. Un like, un share pe sociale, tot ce vreți voi să faceți, dacă vă place așa de noi cum se întâmplă lucrurile să fie pe aici, vă mulțumim din suflet, așa că ne revedem pe canalul vostru de YouTube în următoarea aventură, care va fi aceea, nici noi nu știm ce ne rezervă. Rămâneți alături de noi că o să aveți ce să vedeți. Asta e clar.